Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut prin multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. It's the people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. it's fast. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. O da, toată lumea mâinile în aer, boom, suntem live, seara de cripto, episodul 45, sezonul 8, magie, vrăjitorie, Daniel Niță, la datorie, așa că apăsați butonul de like să fie bubuială pe chat, deoarece piața pare că ușor își revine din amorțeală sau din manipulare. Vom discuta un pic, deoarece graficele în zile precedente arătau interesant. Orice pump se transforma în dump și orice dump se transforma în pump și iar dump și iar pump și iar dump și iar pump. Și acum pare că piața și-a mai revenit un pic după ce am văzut astăzi datele pe PPI, Price Producer Index, inflația producătorilor, care a fost
surprinzător ce să vezi, negativă chiar lună peste lună. Am văzut la minus 0,1, așteptarea era la undeva la plus 0,4, la fel și pentru core, dar la fel și pentru PPI simplu. Asta mergând desigur în datele pe inflația de mâine CPI, care și ele sunt destul de importante. Am trecut de șomaj, am trecut de PPI, mai avem un pic inflația, să vedem ce o să facă Jerome Powell. Ieri au mai fost niște date interesante și piața a avut ceva volatilitate. S-a confirmat faptul că 911.000 de locuri de muncă au fost în plus, adică s-au revizuit negativ, ceea ce din nou nu este grozav, deoarece Biden ne spunea că Statele Unite are cea mai bună economie din lume, ceea ce pare că nu se întâmplă. Peste 1,8 milioane de locuri de muncă, nu știu, în ultimul an jumate au fost revizuite negativ. Deci Biden n-avea cea mai bună economie din lume, exact cum vă ziceam, deoarece datele astea sunt manipulate. Noi am mai vorbit de asta, ei poate să le facă din pix din punctul meu de vedere, că ea nu știu exact, zic așa, aproximează, domnule, aproximează. Și pare că și Trump cumva a prins acum hățurile și a zis, ia stai mă așa, dacă le-au manipulat ăștia, fie dăm adevărul, fie le manipulăm și noi, ca Jerome Powell să taie în sfârșit dobânda, să nu ne mai certăm cu el peste tot. Trump în continuare se ceartă cu el și chiar ziceam, cât timp îi dăm lui Trump până vine cu un nou tweet să zică că Jerome Powell este prea târziu? Și a venit la aproximativ 10 minute distanță de numerele pe care le-am văzut azi pe inflația producătorilor. A venit Trump și a zis Jerome Powell too late, ca Daniel Niță. Daniel too late Niță, așa puteți să mă numiți și pe mine, deoarece întârzi vreo 5-6 minute, poate chiar 10 la un moment dat pe aceste live-uri, așa e și Jerome Powell acum un pic prea târziu, nu? Cum și discutam, el trebuia să taie dobânda de referință de mult, dar pare că n-a avut acces la aceste date care ele cică au fost manipulate. Acum rămâne de văzut ce le va spune Jerome Powell pe 17, din punctul meu de vedere va tăia și v-am zis că nu 25 de puncte de bază dacă mă urmăriți pe Twitter, ci 50. Majoritatea analiștilor acum au făcut shift-ul, îi vedeți pe internet. Mulți la începutul anului era nu mai fac piețele all-time high, nu mai fac, nu mai drag, nu mai creștem, nu nimic. Între timp, Bitcoin all-time high, S&P-ul all-time high, Ethereum all-time high, aurul all-time high, Nasdaq-ul all-time high, mai e puțin și face și gold all-time high, adică ajunge, poate face și gold all-time high și poate vin analiștii și ne zic stai așa că n-a fost așa. La fel și cu dobânzile. Ne ziceau nu se vor tăia dobânzile, nu se vor tăia dobânzile, acum se taie dobânzile, se taie dobânzile. Păi cum facem până la urmă? Se taie, nu se taie, all-time high-uri peste all-time high-uri, recesiuni peste recesiuni, unde? Că nu vedem nici recesiunea și pare că acum vedem tăierile de dobândă, da? Care vin. Eu văceam că vor fi 4, mulți mă luau la mișto, 4 probabil vor fi, în total 100 de puncte de bază cel mai probabil. Eu văd 50 de puncte la ședința viitoare și încă 50 de puncte până la final de an. E posibil să fie și mai mult de atât. E posibil să fie și mai mult de atât. De ce? Păi economia este în declin, a zis și de la JP Morgan, acum au venit și băncile care în trecut ziceau, domnule, duduie economia, acum pare că au venit și că trebuie tăiată dobânda, nu? Știm foarte bine, analiștii se înșală de cele mai multe ori în materie de macro, în materie de piețe financiare, în materie de majoritatea lucrurilor, foarte puțin din sfera asta economică, să zicem, mai dau și lucruri pozitive. De ce? Mulți și manipulează, te fac să nu cumperi, să-ți fie frică sau te fac să cumperi, că în momentele de hype foarte mare, așa merge acest carusel în care ne aflăm. Deci am văzut aceste date, vom analiza în acest live ce se va întâmpla și mâine la inflație. Nu voi avea eu live, dar probabil va fi CryptoAce pe live mâine. Undeva la ora 15:30 ora României vom vedea ce se întâmplă și cu aceste date pe inflație. E posibil să ai o mică urcare acolo. De ce? Am văzut un pic de delay între CPI și PPI. CPI-ul data trecută, de fapt PPI-ul de data trecută, adică Price Producer Index, a fost mult mai mare decât s-a aștepta piața și ați văzut că piețele au corectat atunci. Totuși, CPI-ul a rămas destul de flat. E foarte posibil cumva din acea urcare pe PPI de luna trecută să vezi acum un CPI un pic mai sus. Da, nu cred nici pe asta. Nu cred că vom vedea un CPI atât de mare încât să zicem Jerome Powell să se sperie și să nu taie dobânda deloc sau să nu taie 50 de puncte de bază, care eu cred că se va întâmpla. Acum, aveți și voi de votat sus. Ce credeți? 25 sau 50? Nu există altă soluție în momentul de față, numai dacă inflația vine puternic
nimic mâine, nu știu, imediat ne uităm care sunt preconizările. La core CPI văzusem undeva la 3,1 și cred că CPI-ul simplu era pe la 2,7, dar ne uităm imediat. Dacă vine core-ul 3,5 sau 4, atunci putem să ne luăm adio, da? Nu cred că se va întâmpla asta, nu cred că vom vedea inflația aia. Inflația aia de care analiștii ne tot amenințau. Vine inflația, hiperinflație, acum suntem în deflație. Acum suntem în deflație. PPI-ul a venit minus 0,1 month over month și asta înseamnă deflație. Deflație pe o lună de zile. Dacă se menține asta în continuare, ce facem? Mergem în deflație? Păi parcă mergeam în inflație. Acum mergem în deflație? Nu mai înțelege nimeni absolut nimic. Vine, pare că nu mai vine. Vine altceva. Vine all-time high, all-time high, all-time high, all-time high, all-time high, all-time high și urși plâng sau o țin pe alo. Recesiune. Să vedeți voi. Ce să vedem, mă? Așa merg piețele financiare, cu amenințări, cu frică, nu merg așa piețele financiare și știți foarte bine, mai ales dacă sunteți aici de ceva timp pe acest canal de YouTube, bubuiți chat-ul, bubuiți like-urile, deoarece discutăm despre multe lucruri, inclusiv despre dronele din Polonia, pe care cică rușii le-au trimis să atace Ucraina și au luat tot dronele alea până în altă direcție și au ajuns până la urmă în Polonia care cică a dat acel articol 4. A zis articol 4 să ne consultăm cu toți membrii din NATO să vedem ce se întâmplă până și Orban a venit, nu este bine ce s-a întâmplat. Toate astea, desigur, de la întâlnirea președintelui polonez cu Donald Trump. De acolo a plecat ceva. Imediat după ce Trump s-a întâlnit cu președintele Poloniei, acum nou, înscăunat în Polonia. Da? Știm foarte bine că el e mai naționalist așa, dar e foarte hater păruș. Adică e foarte, foarte hater păruș și nu președinte al Poloniei. S-a întâlnit cu Trump, au dat mâna, a vorbit nu știu ce și apoi deodată zici că să bagă bățul în gard, bam, au venit niște drone din Rusia, care rușii n-au zis nimic. Bă, erau ale noastre, nu erau ale noastre, erau ucrainieni, nu erau ucrainieni. Nu știm neapărat momentan, ci că erau rusești. Deci cineva bagă bățul în gard. Fie bagă bățul în gard Trump cu polonezul ca să-l zgândere un pic pe Putin, fie Putin bagă bățul ca să zgândere Polonia și cu Statele Unite. Vom vedea. Trump a zis, here we go, zici că e ca la transferuri, here we go, a atacat, nu știu, n-a atacat, au fost niște drone care au fost în spațiul aerian polonez și l-au doborât, știi? Și am înțeles că poate au și murit ceva oameni sau au fost răniți acolo, nu știu exact, trebuie să ne uităm. Da? Deci asta s-a mai întâmplat. S-a mai întâmplat și în trecut, nu văd atât de importantă, totuși acolo ceva zgândăriri sunt. Din ce direcții nu știm neapărat. Știm foarte bine că Trump e un pic nefericit pentru că s-a întâlnit cu Putin și cu toți ei, am vorbit data trecută la acel summit în Beijing și e cumva nemulțumit că domnule nu l-a invitat nimeni și acum rămâne de văzut. A mai întâmplat ceva interesant. Israelul ăștia mereu și ei zgândere, bagă bățul, bă, Israelul e peste tot și nicăieri, zici, doamne, Israelul face drege, atacă Iranul, acum ce să vezi, au atacat în Qatar, niște ținte Hamas, în Qatar, fără să-i anunțe pe aia, îți dai seama ce demență, deci fără să-i anunțe pe aia, da, absolut nimic, s-au dus, bam, și au bombardat niște clădiri în Qatar, adică n-au avut nicio treabă, înțelegi, și că oricum ei nu se înțeleg bine Israelul cu Qatar, că sunt alte religii, ca să înțelegeți asta. Nici măcar Statele Unite nu i-a informat pe aia din Qatar că, doamne, vezi că vine aia cu avionul și vă dau niște bombe acolo. Deci Netanyahu face ce vrea el. Deci Bibi face absolut ce vrea el în momentul de față. Bombardează unde vrea el, se duce unde vrea el, ia Gaza. Trump a zis că face și el hoteluri pe Gaza. Deci e o demență. În Nepal, ați văzut ce s-a întâmplat în Nepal? În Nepal, Gen Z-ul. Bă, s-a trezit Gen Z-ul, dar nu în Europa, că aici n-are cum să se trezească, că e cu alte chestii. Băi, s-a trezit în Nepal. În Nepal ați văzut, imediat o să ne uităm să analizăm toate subiectele astea, să fac așa un overview. Deci în Nepal, Gen Z-ul ăștia, undeva, nu știu, între 16 și 25 de ani, cam pe acolo ar trebui să fie în momentul de față. Deci generația care a venit după noi, da, mileniali, pe urmă Gen Z-ul. Așa, s-au supărat că le-a închis Facebook-ul, le-a închis YouTube-ul, guvernul, asta una, dar și faptul că guvernul este unul foarte corupt și împotriva corupției. Și au dat foc. Bă, ea când protestează, ține cont. Deci când ea când protestează, au intrat, au dat foc, s-au dus la politicieni, la soții, la tot, la familie, au dat foc la tot, la toate casele, la tot. A fost măcel și încă e măcel în Nepal în momentul de față. Ei și încearcă să-și țină într-un fel drepturile pe care le au. Mulți nepalezi au plecat din țară și cei care au rămas cumva vor și ei să aibă un trai decent, dar pare că nu-i lasă guvern. Franța.
Ajungem și la Franța. S-au întâmplat multe lucruri. La început de săptămână era boring, am zis, bă, nu se întâmplă nimic săptămâna asta. Ba, m-au explodat toate. De marți dimineață, miercuri, bă, au explodat toate. Toate erau un pic plictisitor, pare că nu mai e și nu o să fie, mai ales în următoarea perioadă de rău. A picat guvernul francez, al treilea guvern al lui Macron. Deci al treilea guvern al lui Macron într-un an de zile, țineți cont, într-un an de zile. Și ăia protestează, tată. Cât au fost? 80.000, 100.000 de francezi, cum ar zice Nea Mircea Lucescu, numai francezi nu erau... Așa, deci numai francezi nu erau, dar pare că sunt francezi, da, ca să o luăm așa. S-au dus și au protestat vreo 100.000 și a picat guvernul, dar și protestează și acum, în momentul ăsta, ca să dea pe Macron jos. Macron care pare că nu vrea să plece, cred că nu s-a mai întâmplat 3 guverne să plice într-un an de prin 1950. Deci Macron este foarte slab în momentul de față în Franța și valul ăsta naționalist îl ia pe sus. Le Pen încă este activă și a venit acolo și a zis trebuie să ne luăm țara înapoi, emigranții, ăștia. E o problemă reală și cu partea de emigranți, dar e și o problemă că francezii nu mai vor să muncească. Știți foarte bine că sunt cu nasul, cum sunt poate unii și români. Acum, de-aia vin peste noi srilanchezii. Păi, dacă nu mai muncește nimeni, cineva trebuie să o facă, că pică țara asta, naiba, să duce de râpă, da? Deci a picat și în Franța guvern. Deci ceva se întâmplă, mai ales aici în Europa, dar ați văzut că și în alte zone, cum ar fi Nepal, se întâmplă chestii în momentul de față. În România, aici pe planurile mioritice, unde mă aflu în momentul de față, vă vorbesc din București, capitala României, nu o să mai stau foarte multe zile aici, în curând o să mă întorc în Olanda. Următorul live pe care o să-l avem săptămâna viitoare, live UMC, va fi din Olanda cel mai probabil. Pe planurile mioritice s-a întâmplat un protest, da, unul real sau mai nereal, cum vrei să-i zici, și dacă se protestează cineva, dacă protestează ca lumea cineva în această țară, sunt profesori. De când eram eu mic la grădiniță, profesorii, nu te pui cu ei. Ăia îți protestează, îți ies 50.000, 30.000, era full pe aici, nu puteai stai. Deci cu ăia nu te pui, deci au sindicate. De astea multe companii sau nu urăsc sindicatele și astea că ăștia chiar se organizează. Și ați văzut când se organizează, vin. Nu le-a convenit ceva, vin. Azi Nicușor Dan, punem învățământul pe primul loc, mărim salariile la profesori. 3 luni mai târziu, tăieri de salarii, tăieri de cadre didactice, tăieri. Păi n-am vorbit așa, Nicușoare, pare că nu se va opri protestul nici în România, dar la noi protestează în general doar cadrele didactice ca au aceste sindicate. În rost, noi pare că nu ne deranjează atât de tare ce se întâmplă în România, pentru că noi nu protestăm. Se poate vedea. Ăia din Paris ies, ăia din SUA ies, ăia din Nepal ies. Pe noi ne deranjează. Înseamnă că trăim bine, nu? În continuare, deoarece nu este un deranj, cel puțin, atât de mare. Putem să-i lăsăm pe băieți să-și facă treaba în continuare, cum am zis, noi ne certăm ca fraieri între suverani și pro-europeni și aproape tot ce am zis despre politică și chiar când mă înjura lumea și acum am început să îmi dea mesaje, Daniel, am greșit, îmi pare rău, deblochează-mă, am greșit, am fost un idiot, zic, nu mai te deblochezi, e bine că ți-ai dat seama într-un final, să zicem, care a fost jocul. Așa, acum ce să facem? Mergem mai departe. Dar majoritatea lucrurilor pe care le-am zis la politică, pare că se întâmplă, din păcate. Nu am vrut să se întâmple, sincer, dar pare că se întâmplă, majoritatea lor, a lucrurilor. Unde sunt cei care vă ziceau exact cu cine să votați că o să fie mai bine? Au dispărut. Acum mulți zic că n-am zis eu, domnule, v-am zis, se vor întoarce imediat se vor întoarce 360 de grade, împotriva lui Nicușor sau împotriva lui Simion, depinde care ar fi câștigat. O să întoarcă imediat de la televiziuni, oameni politici, oameni de pe internet. Nu mai e cașcaval, mulți dintre ei sunt plătiți. V-am explicat cum merge treaba în online. Eu am refuzat destul de mult partea asta politică, aș fi putut să fac ceva bani, dar nu-mi place să mint comunitatea. Așa, am fost destul de drept, am fost destul de corect, am zis ambele lucruri care nu mi-au plăcut în materie de politică și tot ce v-am zis până acum în materie de politică, bine, înjurături, în timp ce se înjurau ăia cu ăia, băieții și-au făcut treaba. Tot de la ăștia miștaie, tot ANAF-ul nu face nimic, tot același sistem, tot același guvern de fapt, tot aceiași oameni, adică tot același lucru, nu? Tot același lucru și mergem înainte și nu ne pasă. Mergem înainte și băieții își fac joc în continuare. Bun, e bine, mai înjurați-l pe Danieliță că el nu se pricepe. Bun, suntem un neam care ne-am obișnuit să fim bagiocoriți de ăștia care ne conduc. Da, așa e, ne place. Auzisem un suveranist, zice, să vină Călin Georgescu la putere, că dacă vine Călin Georgescu la putere și devine președinte, eu o să fiu de acord cu toate aceste lucruri care se întâmplă acum, toată austeritatea, tot. Uite, altă chestie de partea cealaltă, adică
Pro-europenii zic, da, lasă că e bine, să taie, să facă. În partea cealaltă, nu, păi de ce să taie guvernul ăsta? Lasă să vină Georgescu să-și pună el guvern, să taie el și noi suntem de acord. Deci îți dai seama ce demență. Demență între cele două părți la extreme în momentul de față este incredibil. Adică mie pur și simplu nu vine să cred. Pur și simplu nu vine să cred. În loc să înțelegi, să te unești cu ambele părți, ceea ce politicienii vor să evite. De asta ai o opoziție, mare parte dintre ea controlată și v-am mai explicat cum merge treaba. Opoziție, numai opoziție nu e. Și aici cealaltă parte care zice, domnule, e greu, țara, au lăsat celelalte guverne, nu e vina mea. Păi celelalte guverne sunt tot guvernele care au fost la tine în partid, adică tot tu, adică cine altcineva să fie, cine a fost la putere, a fost mama, a fost tata, nu, PNL-ul, PSD-ul, de astea au fost la putere, nu, celelalte partide au lăsat gaura, Ciolacu, Bolacu, Folacu, păi și voi n-ați fost acolo sau unde, nu n-ați văzut sau, păi n-a zis nimeni nimic. În campania electorală era Nicușor cu floricele, venea cu floricele și eu vă ziceam, bă, o să fie rău, indiferent că o să câștige Nicușor sau Simion, o să fie rău, o să vedeți că ăștia n-au niciun fel de plan. N-au niciun fel de plan și dau doar din gură. Doar dau din gură și absolut nimic. Și așa au dat. Nicușor a promis și acum s-a întâmplat invers. Adică invers și nimeni nu zice absolut nimic. Nu ne pasă. Pur și simplu nu ne pasă. Bun. Deci asta se mai întâmplă și pe planurile mioritice. Deci pe planurile externe ăștia protestează, să zicem, destul de masiv. La noi încă e bine. Pare că încă e lapte și miere momentan. Vedem cât mai durează și laptea asta și miere aici în România. Dezbinarea merge. Doar ce dacă cineva este unit e nasol, dezbinarea merge, astea merg, deci atâta timp cât merge, fraierii se ceartă, cum v-am mai zis, fraierii se ceartă între ei, băieții își fac bani, ca de fiecare dată, nu? Ați văzut, băieții își fac bani, hai, dacă vă place, vă place. Bun, nu cred că o grei să ne uităm doar la extreme, Daniel, păi nu, asta ziceam și eu. Sunt numai oameni de extreme în momentul de față, unii în partea aia, să vină ăla, eu sunt de acord să fiu furat, dar să mă fure ăia. Bă, incredibil. To the moon, zice mai Nemo. Bă, ia găsiți aici pe chat. E un live pe care nu-l vedeți pe internet, deoarece eu ce zic aici, zic din creierul meu, nu mă plătește nimeni, alea. Adică știți foarte bine cum merge treaba aici. Ar trebui să apreciați enorm tipul ăsta de conținut, nu ăla bias pe care îl vedeți pe internet, să vă zic că ăla, că da, domnule, mergem cu ăștia așa, că ăștia așa, mergem cu ăștia, lasă că dacă ne-a făcut rău să ne facă și acum, în continuare, lasă că măcar sunt ai noștri să ne facă rău. Da, acest servilism, această lăsare a capului în jos, capul în jos, sabia nu-l taie, astea, încercăm să le schimbăm aici pe acest canal. Bun. Igolțea Dot are bei ca românii, doar astea le știu. Păi ați văzut, Igoldul la român, de la iubire la ură, e doar un singur pas și chestia pe care v-am zis-o, că până la finalul mandatului lui Nicușor Dan, dacă nu schimbă ceva real în atitudine, majoritatea care l-au votat îl vor urâ, pentru că așa s-a întâmplat, dacă lumea și pământul în România. Nu e diferit nici data asta, absolut deloc. Și am pus și un poll, dacă lumea e fericită de ce s-a întâmplat în primele 100 de zile, ceea ce îl privește pe Nicușor Dan, 70% nu. După ce erau 70% pro Nicușor Dan, în comunitate overall, acum 70% zic că sunt dezamăgiți. Asta e România. Asta e. Și 70%, unii dintre ei n-au nici posibilități. Adică nu poate să ducă să protesteze în fiecare zi sau să stea să ține de mână pe Nicușor Dan să facă ceva. El trebuie să trezească, dar nu știm când se va trezi și dacă se va trezi. Bun. Bun, the best content, zice Skyrider X. E subțire cum se poate și mai rău. Doamne ajută, much respect, Daniel. E subțire cum se poate și mai rău. Adică nu înțeleg ce vrei să se poate și mai rău. Mereu se poate și mai rău, îți dai seama. Bun. Macro picture nu arată deloc bine. Yield curve-ul a stat inversat 784 de zile, record istoric, și acum s-a normalizat. De fiecare dată când asta s-a întâmplat, în trecut a urmat o recesiune majoră. Da. Corect, da, ea poate să întârzie 6 luni, 1 an, 2, 3, depinde foarte mult cât ăștia, să zicem, mai umblă la cifre, că mai umblă câteodată ca să arate bine, ca să dea bine, o revoluție pe inteligență artificială, o altă revoluție în stânga, o altă revoluție în dreapta și tot țineți, o amână, delay și vin urși în fiecare lună, scade, recesiune, cea mai mare din istorie și piețele all time high, la fel și aici.
să ceartă urșii cu tauri și băieții își fac banii, înțelegi? Ca de fiecare dată. Așa merge și aici, că de-aia politica și cu piețele financiare e foarte apropiată, deoarece ține de mental și ține de emoție, că emoția și în piețe e mare. De asta e frumos, știi? Și emoția în piețe e mare și în politică emoția e mare și în geopolitică emoția e mare și de obicei se leagă și în economie e mare și cumva se leagă cele două împreună, de-aia și cumva ai văzut când se întâmplă ceva politic sau când se întâmplă ceva geopolitic, ai reacții și în piețe, când se întâmplă ceva în piețe ai reacții și geopolitice, că după aia are lumea bani. Și tot așa, bun. Singurul YouTuber cu coloană vertebrală, Daniel Niță. Nu sunt singurul YouTuber cu coloană vertebrală, sunt absolut convins că sunt mai mulți, dar voi nu înțelegeți un aspect în ceea ce privesc YouTuberii. Mulți dintre ei nu zic ce zic pentru că e și complicat. Îți pui multe în joc, voi nu înțelegeți. Nu se știe niciodată cine se uită la tine și cine te vede. În general, poate nu-i place de tine, nu știi. Mulți nu zic pentru că pur și simplu nu vor să bage. Bă, și eu înțeleg. Nici eu n-aș vrea, dar nu mă lasă coloana sau nu mă lasă ceva. Dar da, crede-bă că am mai mult de pierdut, că mulți îmi ziceau, băi, domnule Daniel Niță, tu zici de asta că ai de câștigat. Nu, n-am, crede-mă, că am și o să am mult mai mult de pierdut decât n-aș fi zis nimic. Bă, nu zic nimic, să vorbesc doar despre ale mele, să stau pe ale mele, aș fi avut mult mai mult de câștigat. Și de-aia nu-mi place când lumea vine și îl înjură pe Daniel Niță pe chestiile pe care le zice bine de cele mai multe ori și corect, da, în ceea ce privește politica, după ce că Daniel Niță își asumă și un risc, bă, mai vine și unul și îți mai dă 2 palme, știi? Păi mai bine să nu mai își asumă un risc, să duce, stă pe insulă și renunță, știi? Și pune microfonul în cui și pa, revedere, tată. Dacă nu vreți, rămâneți așa, asta zic. Bun. Dar trebuie să înțelegeți, riscurile sunt, de asta mulți au coloane vertebrală, e foarte greu, adică e foarte greu să te expui. Bun. Mama, cum se sacrifică Daniel pentru noi? N-am zis că mă sacrific. Cred că n-ai înțeles bine. Am zis că e complicat. Știi, e complicat să zici anumite lucruri și sunt riscuri, ok? Tu scrii pe chat, nu îți asumi un risc. Dar să vii să zici ceva public, îți asumi un risc, mai ales dacă ce zici tu public deranjează poate și ambele părți. Înțelegi ce vreau să zic? Bun. Care ar fi șansele să taie cu 50 de puncte după părerea ta în procente? Ar fi șansele destul de mari. Eu aș zice că sunt peste 50% în momentul de față șanse, dar vom vedea mâine la inflație. Plus că, dacă Daniel Niță pățește ceva, e cineva în spatele lui. Adică eu nu sunt genul ăla de om să cred că dacă Daniel Niță pățește ceva și nu o să mai fie săptămâna viitoare, să închid toate conturile, cum s-a mai întâmplat în trecut. O să vină cineva neapărat în spatele meu să mă protejeze sau o să fie lumea în spatele meu. De cele mai multe ori nu se întâmplă. Oamenii vin, îți iau tot și când ai nevoie de ei, de obicei nu-i mai găsești pe mulți dintre ei. Nu zic că e la fel în această comunitate, deoarece în momentele alea grele prin care am trecut, mai ales în 2022, poate mulți dintre voi nu știți, mare parte din comunitate a fost în spate și m-a susținut destul de puternic atunci în momentele respective. Dar zic așa, nu sunt, să zicem, atât de axat să zic, bă, da, mergem, vor fi toți în spate. Nu așa se întâmplă de obicei, ok? Atunci când aștepți pe cineva în spate, de obicei nu mai e nimeni. Doar ce mulți zic din gură și când este să asume riscul, nu și-l mai asumă, la fel ca și în piețele financiare. Cumpără Ethereum la 1300, când pică Ethereum nu mai vezi, nu-ți mai răspunde la telefon, nu mai are, aoleu, a picat piața, lasă-mă că ne vedem noi altă dată. Așa sunt oamenii, ok? Caracterul unui om, ca să înțelegi, caracterul unui om îl vezi în momentele dificile, îl vezi la bani, îl vezi în momentele dificile, îl vezi sub presiune. Nu îl vezi când lucrurile merg bine, atunci n-ai. În momentele, caracterul real al omului îl vezi doar în momentele alea. Așa e de fiecare dată, poate mulți dintre voi ați mai trecut în situații, dacă nu o să trece și atunci o să vedeți caracterul real al omului, care e sub presiune, în momentul când nu merge lucru bine, în momentul când ceva nu e ce trebuie, în momentul când trebuie să găsească un țap ispășitor, în momentul în care numai lui trebuie să-i fie bine și să gândește doar la el, atunci vezi caracterul adevărat al unui om. Și asta sunt învățături, am trecut pe multe, adică am înțeles multe până acum. Bun. De ce trebuie să fiți toxici cu cineva care face content? Nu-ți place, închide? Păi e din interiorul tău de obicei când ești toxic, doar ce vrei să cauți un țap ispășitor. La fel, cei care v-au zis cu cine să votați, da, că știau ei mai bine, acum mulți dintre ei nu mai vorbesc nici măcar de subiect sau țin pe lor pe partea aia și mulți vin și dau cu hate. De ce? Păi el căuta să-i spui cu cine să voteze, el căuta asta pentru că în momentul în care lucrurile nu merg bine să poată să arate cu degetul.
Bă, tu ești de vină. Bă, tu ești de vină. Nu eu îți dă vină. Eu n-am vrut să votez așa. M-am făcut ăla să votez așa. Adică așa am votat pentru că mi-a zis ăla e de vină. Fix așa e. Fix așa merge treaba. E vorba de interiorul persoanei, nu e vorba de cel care creează conținut în general. Ați văzut că și la fotbal e la fel, emoția este mare. Sunt câteva lucruri în România care aduc emoție. Naționala de fotbal a României, care era să dea 3 goluri, cum am zis inițial cu Cipru, dacă nu rata Denis Man acolo cu poarta goală aproape cu portarul singur, putea să fie 3-1 de la pauză să închem socoteala. Ei bine, nu s-a întâmplat și ce să vezi, de la iubire la ură e doar un singur, doar puțin. Drumul este scurt de cele mai multe ori între cele două și ați văzut ce s-a întâmplat. Nea Mircea, 80 de ani sau cât are. Ce vrei, mă? Nu pot să fiu hater pe Nea Mircea Lucescu. N-am cum să fiu hater pe el, pentru că n-a vrut să vină nimeni, mă. Bă, nimeni. Imaginați-vă, un popor în care am avut jucători de fotbal mari, antrenori mari. Bă, nimeni n-a vrut să vină la Naționala României. Nimeni. Băi, bătea vântul. Ăla nu vin. Riscul, nu vrea să-și asume nimeni. A venit Nea Mircea la 80 de ani, mă. Și acum îi dăm cu hainul Nea Mircea. Păi are 80 de ani, frate. Ce poți să-i ceri? Mai uită, mai adorme, are 80 de ani. La fel ca și Biden, nu avea 80 pe un picior. La fel și Trump, la fel și ăștia. Ce poți să le ceri? Bun, la cât e Jerome de Chitros, nu cred că o să taie cu 0,5. Ar trebui să taie cu 0,5, nu e de Chitros. Eu ți-am mai explicat, trust is built on ethics and truth. Ți-am mai explicat la ce reacționează Jerome Powell. Reacționează la piața muncii și piața muncii nu mai e ce a fost. Absolut deloc și n-a fost niciodată. Adică n-a fost niciodată ce credeam noi că e. De fapt, ce credeau ei că e, că eu v-am zis, datele pe NFP, pe Non-Farm Payrolls, pe adăugarea de locuri de muncă, sigur le-au făcut din pix. Băi, erau 400.000 de locuri de muncă, 280.000 de locuri de muncă adăugate. Zic, bă, de unde le-au scos ăștia? Adică de unde se adaugă? Că toate companiile astea fac automatizări. Cine le adaugă? Ok? Bun. În ce părere ai despre lobby-ul Israel care controlează majoritatea politiciană EU și SUA? Nu știm. Asta e o teorie dacă controlează sau nu, dar ce vedem? Vedem că SUA nu a zis absolut nimic când a vrut să atace în Qatar. Adică nici măcar nu i-au sunat pe ea din Qatar. Probabil Israelul le-a zis după atac. Nu că a venit apelul la 10 minute. Deci Israelul, Bibi a zis, bă, atacați. A atacat, l-a sunat pe Trump, vedeți că atacăm. Și până a sunat Trump, i-a zis lui ăla, lui Besson, sună-l pe ăla, nu știu ce, până a ajuns, deja erau bombardați. Zic, bă, cine vine? Vine Nibiru, vine ăștia, ne atacă extraterestri. Cine naiba ne atacă? Nu știm cine ne atacă. Bun. Deci apăsați butonul de like, lăsați comentarii, discutăm și despre ce vreți voi să discutăm. Acest live este și al vostru, este un canal în continuare foarte romantic ce se întâmplă aici pe acest live. Sperăm să rămână așa în continuare cât va mai rămâne. Sperăm să se întâmple. Vă apreciez pe fiecare în parte. Discutăm și despre piețele financiare. O să facem analize pe toate piețele imediat, de la Bitcoin, de la Ethereum, de la bursa americană, de la aur, care a făcut un nou maxim istoric și încă se duce destul de bine. Și asta nu e chiar rău pe termen scurt, pe termen lung am mai discutat. Recesiunea o să vină, cum zicea cineva mai devreme pe chat, că s-au inversat cele două. Da, inversarea aia poate să țină o perioadă până când vezi recesiunea. Recesiunea e ceva normal care ar trebui să vină și este mereu un pansament în ceea ce privesc piețele financiare, dar și economia, e un reset, cum vrei să zici. Interesant e ce se va întâmpla după, mai ales cu inteligența artificială acum, care a prins un avânt destul de puternic și companiile nu știm dacă vor mai angaja oamenii înapoi după ce îi va da afară, inevitabil. Bun. Păi cum să nu-l baci pe Mitriță și Baieram măcar puțin acolo pe ofensivă? Da, a recunoscut omul că a greșit. Pe Baieram cred că trebuia să-l bage. Pe Mitriță niciodată n-am fost un mare fan, pentru că nu este un jucător complet. Eu mă uit la fotbal de foarte multă vreme, da, e un jucător care, să zicem, 15 minute te-ar putea ajuta, 10 minute te-ar putea ajuta, ceea ce poate ar făcut ceva sens. Dar Mitriță nu e jucător să-ți alerge, nu e jucător să recupereze, e indolent de multe ori, are calitatea aia, dar nu e suficientă. Asta mulți fotbaliști au avut calitatea aia, dar nu e suficientă, că nu pune munca. Are talentul și zice, în talentul munca nu mai pun, știi, mai departe. Cu Bairam, da, a greșit, din punctul meu de vedere trebuia să joace, n-a văzut schimbările. Era bun așa, să fie Gigi cu schimbările și Lucescu cu antrenamentul și probabil am fi câștigat meciul ăsta. Da, vedem la baraj, dar e foarte greu, n-avem momentan jucători. Bun, cum să nu știm, mare parte din politicieni iau bani de la AIPAC în SUA, ca în Europa toate ONG-urile care aduc și oferă cazare imigranților. Da, sunt ceva date acolo, dar nu pot să mă bag pe chestii pe care nu le-am analizat în concret. Adică să vă zic eu teorii de asta de conspirație sau ceva. Nu, dacă analizezi ceva în concret, vă zic. De exemplu,
într-o zi sau două, nu mai țin minte exact, se votează legea cu chaturile de Telegram, de WhatsApp, de Facebook, de tot, în care toate mesajele voastre vor fi disponibile pentru a fi citite de autorități. Deci toate. Dacă trece legea aia, rămâne de văzut. Multe țări nici măcar n-au legislație ca să permită așa ceva, deoarece este un drept privat al omului să aibă privacy în ceea ce privesc mesajele, da? Să nu intre peste tine guvernul. Acum, guvernul zice din Uniunea Europeană, care devine din ce în ce mai strict, să noi am mai vorbit și v-am zis de ce. Păi, uite ce se întâmplă în Europa în momentul de față, da? Uite-te până toate țările din Europa ce se întâmplă. E cumva haos, e un haos în unele ascuns, unele un pic mai pe față, dar pierd puterea, da? Ăia care au fost la putere o lungă perioadă simt că pierd puterea și încearcă să controleze tot în momentul de față, inclusiv chaturile voastre, care ei zic, domnule, că noi nu le citim de fapt, decât în momentul în care, deci vă pun un AI, să zicem, pe chaturile alea și când ei observă că tu trimiți un video sau ceva de genul ăsta care ar fi, să zicem, din punct de vedere al minorilor important pentru autorități să-l vadă, doar atunci vor vedea ei acele mesaje, ceea ce nu cred niciodată. Adică ar putea să vadă, dacă vor să vadă cineva deranjat, ar putea să vadă orice mesaj, oricând, oriunde, așa, pe care îl dai. Da? Deci nu ai niciun fel de privacy, să zicem așa, în ceea ce privesc mesajele, dacă trece legea asta, care va fi votată într-o zi sau două. Cred că chiar mâine că o să fie votat. Auzi că Nicu Ștefănuță a zis treaba asta în Parlamentul European, mulți sunt împotrivă, acum rămâne de văzut dacă el va trece sau nu. Rămâne de văzut. Dacă va trece, Europa e pierdută. Oricum e pierdută în mare parte dintre ea. Da? Cred că o să fie și mai pierdută dacă trece legea asta. Eu vă ziceam de 2 ani. De 2 ani am ridicat de red flag, cred că chiar de 3 ani. Când vă ziceam, Uniunea Europeană, Canada, se uită prea atent și cu prea multe lucruri la China. Pare că le place. Pare că le place cum chinezii controlează absolut tot în țărișoară. Tot. Și Trudeau era China, o țară importantă. Ia uite ce bine fac, ce bine drept. Pleacă de aici. Adică tu te uiți la China, un stat comunist, o societate socialistă, te uiți la ei și îi ridici în slăvi. Tu, Trudeau, care ești prim-ministru Canadei, ăla a fost un red flag. Pe urmă avem și ceilalți din Uniunea Europeană. Le-a zis Trump, acum le-a dat bait. A zis, hai să punem tarife și Chinei și Indiei. Da? Hai să punem 100% tarife. Și au zis ăștia din Uniunea Europeană. Nu. Nu! Deci, în continuare se face manevra. Da, domnule, Putin este rău, dar în continuare Uniunea Europeană, v-am mai zis, fac manevra și cumpără petrol de la indieni care cumpără petrol de la ruși. Păi hai să nu mai fim ipocriți. Hai să nu mai fim ipocriți. Dacă chiar vrei să oprești războiul ăsta, faci ce zice Trump. Pune-le tarife, da? Pune-l pe Putin să nu mai aibă bani, că momentan nu are bani. Omul nu-l doare la bască. Am bani, duc războiul până când vreau eu. Petrol, gaze, ăștia în continuare cumpără, fac rost de bani. Păi dacă are bani, omul duce războiul mai departe. Când nu o să mai aibă bani și pune ăștia tarife și nu mai cumpără nimeni petrol de la și asta, atunci nu o să mai poate să ducă, chiar dacă îl susține China, chiar dacă îl susține din India. N-au ea atâția bani cât are Uniunea Europeană, Statele Unite și celelalte țări care vor să cumpere petrol. N-au, ok? BRICS, TRICS, CARICS sunt departe, sunt foarte, foarte departe. China și India de a lua ei supremația planetară pentru că n-au băncile, ok? N-au bănci. N-au Israelul, n-au băncile, n-au evrei, n-au alea. Adică n-au cum la butoane să fie ei peste țările respective, da? Dar dacă chiar vrei să oprești războiul, că mulți zic, oprim război, Putin ăla e și el dus. E dus, tată, e dus. Ăla n-ai ce să... Ăla e doar pe cucerire, n-are niciun fel de emoție, fost KGBist, te rupe. Adică pentru el nu există, n-are emoție. Pentru el viața, pentru el oamenii sunt priviți diferit. Ăștia privesc oamenii diferit față de cum ne uităm noi la un om. El privește total diferit, cu altă idee, cu altă idee, cu alte chestii. N-are de a face cu ce crezi tu, cum privești tu un om sau cum privești tu o nație sau nu le interesează absolut deloc. Dacă ar putea, ar lua Moldova, ar lua Ucraina, ar lua România, ar lua tot ce poate să ia. Ar lua, da? Asta ca să fiți convinși de Putin că nu e omul ăla, că e bun Putin, nu e rău, e rău, e mai rău, că dacă ar avea puterea aia maximă ar fi mai rău decât ăștia care sunt acum la putere. Ok? Bun. Deci dacă vrei să oprești războiul ăla,
Pune-i toată lui Putin, dă-i să sufere, lasă restricțiile alea care le-ai pus la mișto, că ăla un miliardar mai scapă, unul își mai duce iahtul până în Dubai, uite stă în Dubai, uite banii sunt acolo, uite nu știu ce, nu-l impactează foarte tare. Absolut deloc, numai dacă Uniunea Europeană chiar face ce trebuie să facă, adică nu mai cumpăra de la indieni, pune-le tarife, pune-le ca lume și uite o să oprești războiul, dar poate că nici Uniunea Europeană nu vrea, nu știu, e acolo o poveste interesantă. Bun. Vorbim și despre cripto, cum să nu? Despre ce vreți voi? Vorbim și despre cripto. În lumea cripto au fost ceva manipulări și uite, putem să ne uităm aici la nivel de preț. La nivel de preț. Hai să ne uităm un pic. Hai să ne uităm pe ETH, care ETH urcase azi și uite, încă o dată același lucru. Încă o dată același lucru. Uite, hai să ne uităm aici. Dacă toți suntem, ne uităm un pic. Ia uite. Deci ăsta este price action-ul pe ETH. Deci ăsta este price action-ul pe ETH de aici, din 25 august. Dump, pump. Dump, pump, dump, pump, dump, pump, dump, pump, dump, pump, dump, pump. Deci numai asta. Și astăzi pare că nu se schimbă absolut nimic. Din nou 4452. Cineva nu vrea să lase ETH să treacă de regiunea asta. Pentru că dacă trece de regiunea asta s-a dus. Se duce 5000 plus, ok? Sunt niște entități aici că altcineva n-ar putea să facă așa ceva. Adică aceste dumpuri, în niciun caz. Și pumpurile astea. Adică și pumpurile și dumpurile nu sunt prea realiste în ceea ce privește price action-ul. Aici se poate vedea, asta e acțiunea prețului din 25 august. Deci de multe zile la rând se întâmplă același lucru. Aici putem avea niște actori sau putem zice, ar putea fi Jane Street, care are foarte multe TH, ar putea fi, nu știu, Binance, ar putea fi KuCoin, ar putea fi, dar nu știm exact, să zicem, cine face lucrurile astea pe care le vedem aici în grafic, în ceea ce privește Ethereum în momentul de față, care pare că nu vrea să lase să treacă de regiunea asta de 4500, deoarece dacă trece de 4500, e destul de clar că nu se va mai opri. Poate vor mulți ca piața cumva să creadă că merge mai jos și să pună multe poziții de short aici ca să poată să-i lichideze la un moment dat, ok? Da, e foarte probabil să mai vezi ceva lateral, mai ales până mâine. Mâine din nou va fi un moment cât de cât important, vom vedea inflația pe CPI și atunci poate vom alege cât de cât o direcție până pe 17. Acum pe 17 nu e neapărat price-in ce se întâmplă aici, mai ales dacă taie 50 de puncte de bază, n-avem un price-in pe cripto. Avem un price-in posibil pe bursa americană care îți crește, dar pe cripto în continuare ce se întâmplă aici, manipularea asta în continuare este cum este aici. În timp ce bursa americană arată așa, hai să ne uităm un pic la S&P. În timp ce S&P-ul a făcut și astăzi all-time high, 6555, cu toate că și S&P-ul face all-time high dump aici, ok? Dar în timp ce S&P-ul face all-time high peste all-time high, cripto nu arată extraordinar. În timp ce aurul, dacă ne uităm la aur un pic aici, unde ești tu, aur? Hai să ne uităm direct în metale, imediat la metale, în timp ce aurul îți face o urcare în 3675. Din punctul meu de vedere, aici, aurul trebuie să pună un top local, cum a pus aici în aprilie 2025 și se poate vedea ce s-a întâmplat după, în regiunile astea, după ce a stat în lateral și a pus un top local, piețele și-au revenit destul de puternic și am văzut all-time high-uri frumoase aici. Acum, din nou, ăsta a făcut același lucru și aici, a făcut un breakout destul de mare, încă unul și acum pare că se atinge aici. Teoria ar fi în felul următor. Până pe 17 ăsta probabil va pune un top local. Eu zic că va fi între 3654 și 3728 aici. Asta e teoria și o cred, ok? Deci aurul cel mai probabil este spre un top local. Dacă se taie dobânzile, dacă vedem tăiere de dobânzi de 50 de puncte, ăsta probabil va corecta masiv. Probabil va corecta până în 3573 aici pe o tăiere de dobândă de 50 de puncte de bază, cu ideea că nu suntem în recesiune, ci Fed-ul în sfârșit vine la realizarea faptului că poate a tăiat sau va tăia cât de cât târziu și atunci încearcă să facă lucrurile bine, dar nu spre o recesiune. Știu că mulți analiști acum zic și fac că cea mai slabă piața muncii din istorie este o prostie. Este o prostie, nu este cea mai slabă piața muncii din istorie, absolut deloc, au mai fost, da? E doar o revizuire, să zicem, cea mai slabă sau cea mai mare revizuire pe care am văzut-o pe locurile de muncă. Totuși, șomajul la 4,3, totuși locuri de muncă se adaugă. E o mare diferență față de 2008, e o mare diferență față de 2020, sunt diferențe majore. Atunci piața muncii era în colaps masiv, în 2008 era în colaps masiv, acum în niciun caz nu este în colaps masiv, este doar în declin.
declin. În perioada când piața muncii este în declin, dar nu este atât de agresiv încât să-ți confirme imediat o recesiune, gen cum a fost cazul 2008, de obicei se taie dobânda și în momentul ăla încă mai vezi urcări, mai ales dacă piața nu a făcut price-in dinainte la câte tăieri de dobândă vin, ok? Dar clar că este începutul sfârșitului, deoarece odată ce piața muncii este în declin și declin și declin și locurile de muncă nu se mai adaugă, oamenii nu mai au atât de mulți bani, earnings-urile companiilor scad, atunci clar că duce la un șomaj mai mare în durată de vreo 6 luni distanță. Adică poți să te gândești la 6 luni, 8 luni distanță că o să vezi lucruri mai negative și poate o posibilă recesiune după mai-iunie 2026, poate chiar mai târziu, depinde cât poate să o amâne. Acum vedem și cât de puternică e recesiunea aia, s-au cam adunat ce e drept, dar vedem dacă mai pot să facă niște pansamente între timp. Dar clar că un declin mai mare o să-l ai, ok? Bun, acum n-ai vrea declinul ăsta acum, adică piața să-ți corecteze vreo 40% de GNTH sau Bitcoin, n-ai vrea să se întâmple asta acum, ai vrea să se întâmple un pic mai târziu, deoarece dacă piața chiar corectează acum 30-40% e destul de groasă, înseamnă că piața cumva simte ceva, poate pe care noi nu-l aproximăm. Piața ar trebui să facă acel price-in de urcare, ar trebui să facă trap la pozițiile de long mai sus și apoi să trântească, adică din punctul meu de vedere ar face cel mai mare sens. Acum vedem ce se întâmplă, v-am mai explicat, nu dețin adevărul absolut, fiecare să-și facă analiza proprie și să-și pună banii pe chestiile pe care le consideră relevante la nivel de probabilități și dacă crede că una sau alta, să nu fii prins cu izmenele în vine, deloc, adică să fii 100% în piață, de exemplu să fii prins cu izmenele în vine, ok? Poate să întâmple ceva geopolitic, nu știu, mai zgândere Trump pe ruși sau invers, rușii mai zgândere pe Uniunea Europeană. Se pot întâmpla, după cum vedeți, la nivel geopolitic, în continuare am stat din Black Swan în fiecare an, odată la 3 luni, odată la 6 luni, n-am avut niciun fel de pace și liniște din punctul ăsta de vedere al geopoliticii, dar nici a dobânzilor. Dobânzile au fost mari, Bitcoin a făcut all-time high cu dobânzile la 4,5%. Imaginați-vă, care erau 5% când a făcut all-time high prima dată. Acum 4,5% a făcut 100.000. Deci cumva poți să intri într-o zonă de risc pe care ți-am aproximat-o în ultima parte, că se numește endgame, în ultima parte a acestui joc în care dobânzile pică, inflația nu este atât de mare pe cât ai preconizat-o și atunci ai o fereastră de câteva luni de zile în care și aseturile de risc pot avea o performanță mai bună. Acum, altcumva aveți că unele dintre ele s-au început să se trezească, anticipând niște tăieri de dobânzi. Ethereum stă un pic în lateral și are o perioadă de reacumulare, deoarece suntem în trend ascendent și asta trebuie să înțelegeți momentan. Că vine dump-ul, că nu vine în septembrie. Nu, asta e relevant. Dacă sunteți macro, gândiți-vă la macro. Macro este bine, Ethereum a închis peste 4.000, ține 4.000 momentan, este ok. Că poate să stea un pic în lateral peste 4.000 să reacumuleze, dar poate să stea. Adică e și ok să stea un pic înainte să ducă 5.000, 5.500, 6.000 în regiunile respective mai sus în ceea ce privește ETH. Dar ETH pare că un pic cool down și pare că unele altcoin au început să performeze. Un red flag este că Solana un pic performează mai bine, dar am văzut că nu numai Solana, dar și alte altcoin au început un pic să scoată cap. Dominanța încă este la un nivel destul de ok, undeva la 58%, atâta timp când nu reia 60,8 sau 61%, eu zic că stăm bine și o să mergem mai jos în ceea ce privește dominanța. De ce? Sunt spre final de ciclu, Bitcoin este foarte obosit și asta se poate observa că e obosit, adică e obosit. Eu zic că mai are una, la fel ca aurul. La fel ca aurul, probabil Bitcoin va merge după aur, e un pic lăguit în momentul de față, dar zic că va mai avea una. După urcarea respectivă, cel mai probabil Bitcoin va intra într-o formațiune de top, e și acum într-o formațiune cât de cât de distribuție, dar e foarte posibil să mai aibă una. Și atunci când Bitcoin este într-o distribuție de genul ăsta, piața cumva simte că Bitcoin nu mai poate și ar vrea cumva să speculeze ultima parte de bull într-o altă zonă. Oracle astăzi a pompat 40%, deci o companie de pe bursa americană care chiar eu am lucrat în trecut în cariera mea de corporatist și a fost chiar decent, adică shout out to Oracle în România, care chiar, ok, acum depinde și pe unde mai ajungeți, în ce departament de jumătate ce se întâmplă, că cât sunt, peste 10 ani de zile, cred. Ok, da, a crescut 40%, deci 40% pentru Oracle. Clar că intri într-o zonă de risc. Momentan acțiunile încă sunt foarte concentrate.
alea 7, 9 din S&P 500, din Nasdaq, formează foarte mult la nivel de weight, la nivel de greutate, în ceea ce privește tot indexul în momentul de față. Ai nevoie de cumva acest capital să mai umble și prin alte direcții și asta de obicei se întâmplă la un final de ciclu. Ați văzut că unele acțiuni au început și ele să pompeze, chiar și NIO, chiar și chinezii un pic au început să pompeze la nivel de urcări. Totul acum contează. Inflația de mâine și Jerome. Eu zic că Jerome oricum contează mai mult decât ce vedem la inflația de mâine. Nu cred că inflația de mâine va avea, să zicem, un impact atât de negativ încât Jerome Powell să nu taie. Chiar dacă ea poate e un pic în urcare, discutăm imediat, da? Dar Jerome trebuie să execute 50. Eu zic că trebuie să execute 50. Știu și pe cei cu 25 de puncte care zic că taie 25 ca să nu aibă un impact pe piețe negativ, dar piața acum îți începe, sau dacă n-a început deja, un price-in pentru 50. Asta vrea piața în momentul de față, deoarece crede piața că ești prea târziu, Jerome. Dacă tu tai doar 25, ce încredere dai pieței? Clar că vom vedea și proiecțiile economice, care în proiecțiile economice ne va mai arăta că va mai tăia. Eu zic că va arăta că va tăia și o va duce sub 4% până la final de an, dobânda de referință, cum ar fi normal. Eu zic că ar fi trebuit să fie la 3,75-3,5 în momentul de față dobânda de referință și atunci ar fi mare. Mai e o chestie importantă pe 17 care nu se discută, e vorba de acea încetare a scoaterea de bani din economie, acel QT, Quantitative Tightening, ok? Care e foarte important pentru aseturile de risc în general. Dacă Jerome Powell zice am avut suficient, îl oprim, păi o să vezi explozii destul de masive. Sunt destul de pozitiv mergând chiar și în FOMC, având în vedere că acum Jerome Powell are de luat niște decizii foarte importante și le poate lua. Acum le poate lua deoarece vede datele. Nu mai poate să zică, băi, facem în ciudă lui Trump. Nu mai poate, pentru că suferă omul de rând. Iar Jerome Powell are coloană vertebrală, așa cum el are coloană vertebrală și va tăia. Și eu zic că va tăia 50. Dacă mâine inflația nu vine puternică, va tăia 50. Și probabil va fi bine, deoarece în proiecțiile economice îți va arăta că va mai tăia în continuare. Ok? Iar tarifele pare că n-au adus suficientă inflație pe cât a zis Jerome Powell. Acolo a greșit. A greșit enorm. Plus că tarifele alea, apropo de tarifele alea, momentan, Curtea de Justiție din Statele Unite le dă ilegale. Deci nu știm dacă, multe dintre ele nici măcar n-au fost luate din tarifele respective. Unele da, unele nu. Deci, care tarife până la urmă? V-am zis că în mare parte nu poate să le țină la nivelurile respective, ce a fost un bluff. Acum că va ține o parte dintre ele, da. Eu rămân la ideea. Statele Unite și Uniunea Europeană vor avea 0 tarife. Până pleacă Trump. 0 tarife vor avea. Deja Trump a dat indicii că scade și la auto a zis el, le punem, îmi dați voi miliarde. Și-a dat seama că n-are aliați. Când s-a dus Putin cu Xi, cu Moody și cu ăștia, cu Kim Jong-un și aia, el n-a fost invitat. Și-a dat seama că n-are decât pe Uniunea Europeană, atât și pe ce? Nici Japonia nu mai aici a fost în ceea ce privește relațiile între Japonia și Statele Unite. Omul începe să-și dea seama, stai așa că n-am pe altcineva, ce fac? Eu le dau handicap pe ăștia de Uniunea Europeană când uite ce s-a întâmplat cu ceilalți, nu prea am cum să fac asta și atunci e foarte posibil să facă un 360 în ceea ce privește Uniunea Europeană, să facă 0 tarife între cele două, deoarece altfel nu cred că poate să reușească în final. Bun, abia aștept să le shortez, zice Claudiu. Ce să shortezi? La ce te referi? La piețe? Da, ai grijă pe shorturi, că shorturile sunt grele. Nu taie nimic, zice Ionica. Băi, Ionica, de ce ești bearish? Hai să vedem probabilitățile aici. De ce ești bearish pe tăieri de dobândă? Păi ce facem aici? Ia să vedem ce fac piețele între timp, dacă vor să mai mă asculte. Pare că nu vrea să mai mă asculte aici. Graficul. Nu vrea să mai mă asculte graficul, dacă voi mă imaginați așa ceva. E asta. Bun. 113.7. Ajungem și la analiză tehnică imediat. Aveți răbdare. Îmi plac live-urile astea, îmi plac discuțiile cu voi, mai ales cele reale, mai ales cele de pe chat, mai ales cele în care putem extrage informații importante împreună, că nu sunt doar singur pe aceste live-uri. De asta, dacă aveți niște lucruri despre care vreți să discutăm, poate au trecut pe sub radarul meu personal, da, puteți să le lăsați pe chat și le putem discuta. De politică, de geopolitică, de piețe financiare, de economie, tot ce considerați voi că ar fi realist. Bun. Piața se poziționează pentru un rect, zice Emil Popa. Dă mai multe argumente pentru poziționarea unui rect. De obicei, înainte de un rect vine un trap, adică o capcană în zona superioară, ca să-ți prindă niște poziții de long mai sus. Dar vedem. Cine cunoaște indicatorul Neluțu este cel mai evident că va fi o creștere mare.
Bun, Daniel, dacă faci 360, ajungi tot de unde ai plecat. 180, da, probabil la 180 vreau. 360 e cerc. Aveți dreptate, dar na, creierul câteodată nu mai... Dar da, uite, recunosc, când e greșeală, nu e niciun fel de problemă. Bun, mă uit aici să văd dacă s-a mai întâmplat ceva între timp. Bun, mai bem niște apă. Ai cooperat despre Polonia, Nepal și Israel. Hai să intrăm să vedem ce s-a întâmplat aici. Imediat merg pe Twitter și ne uităm. 2 secunde. Imediat. Și vă arăt. Apropo, s-a listat XFI. O listare bună din punctul meu de vedere, având în vedere că sunt un exchange de cripto românesc, 0019, adică 2 cenți în momentul de față pentru XFI. Exchange-urile de cripto s-au ținut foarte bine. Clar că XFI este momentan la început în ceea ce privește, să zicem, un token și, să zicem, cât de cât relevant în macro. Totuși e bine. Măcar un proiect românesc să mai reușească, ar fi incredibil și vreau să le urez succes pe această cale celor de la XFI în această lume complicată a criptomonedelor mai ales, dar exchange-urile de obicei sunt privite bine pentru că chiar au business în spate față de celelalte proiecte care multe dintre ele doar pe hârtie, ok? Doar pe hârtie. Bun. Despre creșterea Oracle de azi. Vorbim și despre asta, dar hai între timp să vorbim aici. Am pregătit eu un material să ne uităm un pic ce s-a întâmplat săptămâna asta, că e o săptămână destul de interesantă. Uite, hai să începem așa. La ce am pus eu aici. Deci, vedem pe domnul Mark Rutte, care stă acolo la mine în Olanda, da? De multe ori îl mai văd și pe bicicletă. Asta când era prim-ministru. Mai îl vedeam pe bicicletă. Adică omul n-avea nicio treabă. Adică n-avea în spate 10.000 de... Avea un SP-pist, să zicem, tot ăla și pe bicicletă, dar în general n-avea treabă. Mergea pe bicicletă. Acum nu știu dacă își mai permite, fiind șeful la NATO. Bun, deci aliații NATO stau în solidaritate cu Polonia aici și zic nasoale de Rusia, care a avut un comportament destul de ciudat, da? Și a violat spațiul polonez aici, da? Polonezii știm foarte bine că ei cu rușii sunt la cuțite, adică polonezii și așa câini, știm, imediat, cum vor, aud ceva, mușcă, știi? Acum Rusia nici măcar n-a luat Ucraina. Și cum ar putea Rusia să ducă să atace Polonia vreodată în viața asta? Adică n-ar putea, n-au putut să ia Ucraina, care era acolo lângă ei, terestru, puteau să intre, să facă. Ce să facă, mă, în Polonia? Să facă de râs? Adică, cum ar fi România să zică, noi batem Spania. Ce să bați Spania? Că tu nu poți să bați Cipru, înțelegi? Adică Rusia nu poate să bată Ucraina de câți ani de zile? 3 ani de zile, da? 3 ani și ceva. Și ei vor să pună cu polonezii. Păi n-am nicio șansă, îți dai seama. N-au nicio șansă, au și apărare. Ați văzut că Trump a dat mâna cu președintele polonez, că de acolo a început treaba. Hai să mergem mai departe, să vedem aici ce s-a mai întâmplat. Bun, asta e o recapitulare a ultimelor 12 ore. Bun, putem să vedem de aici, eu zic că a plecat treaba. Deci de aici zic că a plecat treaba. Îl vedem pe Trump aici cu președintele Poloniei, cum îl cheamă, Navrotski sau ceva de genul ăsta, unde? Karol, da, Nawrocki aici, da, și vedem că și Donald Tusk o să vorbească cu Macron. În Polonia e o situație interesantă. Ăsta, Karol, e foarte naționalist, spre deosebire de Donald Tusk, care nu e din partea cealaltă. Deci un prim-ministru care e Donald Tusk, care a vrut să câștige celălalt candidat pro-european, mai pro-european să zicem așa, Karol ăsta e anti-rus, dar e și anti-european, adică e anti-UE, în mare parte UE cum e el în momentul de față. Și lui Trump clar că îi place dinamica asta, să fie și anti-rus, să fie și anti-UE, e fix ce îi place lui Trump. Și de asta probabil l-a primit aici, pe Nicușor nu l-a primit. Bine, ce ar fi discutat Trump cu Nicușor Dan? Adică, înțelegi, nu cred că s-ar fi putut avea o discuție din punctul meu de vedere dacă nu s-ar fi pregătit foarte bine Nicușor Dan, adică să pregătească ca lumea pe partea de comunicare aici, da? Deci la care stă slab din punctul meu de vedere Nicușor Dan. Nicușor Dan nu este un politician autentic și se poate vedea că el a fost băgat cu forța în această campanie electorală, da?
da? Deci a fost blocat cu forța, se poate vedea, nu este pregătit pentru a fi președinte. Nu este, că va deveni, rămâne de văzut, da? Că depinde cât de repede se trezește, dar clar că nu e. Nu e, nici nu știe unde are birou. Nu că asta ar fi cea mai mare problemă. Nu ar fi cea mai mare problemă a lui. Dar clar că omul nu e politician. E o diferență între a fi politician, între a fi om deștept cum e Nicu Șordan, între cei mai deștepți președinți pe care i-am avut din punct de vedere intelectual, dar din punct de vedere al exprimării și al politicii, adică al conversației politice, e foarte slab. E foarte slab deoarece el nu e pregătit să fie președinte, adică la nivel de discurs, la nivel de etică, la nivel de orice, plus că nu are pe lângă el pe nimeni. L-a lăsat ăștia absolut baltă. Deci nu și-a luat niciun consilier, absolut nimic. E foarte trist, adică e foarte trist și sperăm să se trezească, pentru că vrei nu vrei, e președinte. Și va fi președinte în continuare, că el nu va fi suspendat, guvernul va fi suspendat. Acum e teoria că probabil Nicu Șordan va pune un prim-ministru suveranist din opoziție în următorul an. Și asta e și betul meu. Asta e și betul meu, deoarece dacă e un om inteligent, probabil asta va face. Va pune unul din opoziția controlată, ca așa îmi place să o numesc, ca să stingă un pic ce se întâmplă la nivel de societate. Bolojan nu cred că va ține mai mult de mai-iunie. Eu zic că poate chiar mai devreme și vom avea anticipate, cel mai probabil. Și atunci vom vedea. Anul ăsta nu, pentru că deja am avut 11.000 de alegeri și s-au dat foarte mulți bani și România nu-și permite să-și facă alegeri, nici măcar de niciun fel de tip. Nici de portar, nici alegeri, nu știu, de bloc nu-și permite în momentul de față să facă Nicu Șordan. Da? Bun. Dar revenim aici. Revenim la Carol aici, care e interesant, deoarece este cât de cât împotriva UE, nu-i place ce se întâmplă în UE, la fel cum nu-i place nici lui Trump, da, trebuie să comunice un pic ăștia din UE, nu-i place nici de Putin, adică e foarte antirus el de aici, dar de aici a plecat problema, dacă mă întreb pe mine. Acum nu știm care de fapt vrea să bage bățul, vrea Polonia să bage bățul sau vrea Rusia să bage bățul, nu știm, rămâne de văzut aici, deoarece de aici a plecat toată povestea. Bă, s-a întâlnit Trump cu ăsta și acum vine o dronă. Nu mi se pare ceva random. Nu mi se pare random. Absolut deloc ce s-a întâmplat aici. Clar că nu vrem o escaladare. Au dat articolul 4. Articolul 5 n-are cum, că n-a atacat Rusia voit Polonia, că v-am zis, n-au nicio șansă să atace voit, că ei nu pot să ia Ucraina, adică clar, n-au ce să caute în Polonia, dar polonezii imediat, la fiecare scânteie, imediat vor să zicem, escaladeze într-un fel situația. Am mai vorbit cu oameni aproape de cauza asta, nu pot să vă zic cine, dar mi-au zis că este ceva care presa, să zicem, a dus-o la prea mare importanță decât e. Adică vă dau așa din inside, nu a avut în Polonia un impact atât de mare cât a făcut, să zicem, presa internațională din acest caz. Pentru că s-a mai întâmplat și în trecut ca multe drone din Rusia să pice în Polonia, să pice în România, unele chiar erau din Ucraina. Deci nu știu, am mai văzut asta, nu cred că va duce la o escaladare mai puternică. Dar hai să vă zic ceva în legătură cu războiul dintre Ucraina și Rusia și ce cred că ar putea urma. Cred că dacă ăștia nu se înțeleg în 2-3 luni, suntem în septembrie, octombrie, noiembrie, decembrie, adică 2 luni până la final de noiembrie. Decembrie e un pic mai complicat. Dacă nu se înțeleg în 2 luni și prinde iarna acest război, el probabil va escalada într-un fel sau altul. Deci dacă nu se înțeleg în 2 luni, o escaladare va exista, deoarece acest război nu poate continua prea mult timp, din mai multe perspective, financiare, de media, de orice, de înțelegeri, nu prea mai poate continua foarte mult. Și dacă ăștia nu se înțeleg, gen Putin cu Trump, cu China, cu Xi Jinping, cu toți ăștia, că au și ei un impact destul de mare. Dacă Uniunea Europeană nu ia anumite decizii să-l forțeze pe Putin, mai ales dacă ducem conflictul în ianuarie, februarie, martie pe iarnă, să-l forțeze atunci când nu mai are bani, da? În perioada respectivă să oprească războiul, probabil va escalada. Cum? Rămâne de văzut cum va fi escaladarea asta. Sperăm că România să nu fie implicată într-o posibilă escaladare a conflictului. Trump deja dă semnale că până acum Ucraina s-a apărat, dar ce-ar fi să nu se mai apere. Deci e foarte posibil că dacă în 2 luni nu se oprește, Trump să facă 180
că acum înțeleg bine, și să dea arme mult mai multe Ucrainei și Ucraina să atace Rusia. Și atunci va fi o escaladare între cele două țări și vedem atunci dacă vom avea și alte tipuri de implicare, adică cu trupe, zonal, în Ucraina, în momentul respectiv. Deoarece nu mai poate să stea acest conflict așa. El se va soluționa într-un fel sau altul, probabil, în următoarele luni. Eu zic că următoarele 2 luni sunt critice, Trump nu mai are răbdare, absolut deloc, în ceea ce îl privește pe Putin în momentul de față, iar Putin în continuare joacă aceste jocuri ciudate. Foarte, foarte ciudate, iar Uniunea Europeană pare că nu vrea să ia niciun fel de atitudine pentru a soluționa într-un fel sau altul războiul ăsta. Deci 2 luni, dacă nu se întâmplă, eu zic că va escalada cel mai probabil acest conflict, iar cel mai probabil Ucraina va ataca Rusia. Cel puțin așa cred. Bun, Alexandru zice, no offense, eu am avut speranțe mari de la Nicușor, dar până acum mi se pare că a demonstrat că e cel mai slab președinte până acum, poate greșesc, dar greșesc că... Începutul este cel mai slab. Așa am analizat și eu, dar așa au analizat și mulți. Acum asta nu înseamnă că sunt pro-rus sau ce se mai vehiculează prin media. Mie nu-mi place Rusia absolut deloc. Sunt chiar împotriva nu Rusiei, nu cetățenilor ruși, ci leadership-ului rusesc și mentalității leadership-ului rusesc. N-aș vrea să stau niciodată în Rusia, adică n-aș vrea să caut vreodată să stau în Rusia sau aproape de Rusia niciodată, da? Doar ce știu cum acționează și toate cele, dar în ceea ce privește la Recep Jordan, așa este, printre cele mai slabe 100 de zile a unui președinte, pentru că n-a avut niciun fel de implicare și pe alea pe care le-a încercat n-au avut niciun fel de reacție, niciun fel de idee, niciun fel de nimic. Nu mă aștept la Nicu Jordan să facă din, nu știu, bici, să facă, eu știu, cal sau habar n-am. Nu mă aștept să facă asta. Ce mă aștept de la el e să facă lucruri pentru popor. Pentru popor să fie cu poporul. Dacă nu înțelege asta, nu o să facă absolut nimic niciodată. Ce înseamnă asta? Înseamnă să facă presiune pe politicieni. Că asta el este un liant între popor, da? Asta face președintele, este un liant între popor și guvern, da? Guvernul pe care tot poporul îl alege. Dacă toată guvernul ia pe lângă își face anumite măsuri de austeritate care n-aduc buget, n-aduc bani la buget. Eu v-am zis, băi, Bolojan taie, face drăgi. Dar banii ăia nu o să ajungă suficienți la buget din ce face el acolo, ok? Și atunci o să crească și mai mult taxele și mai mult și din nou nu știm dacă va putea acoperi gaura respectiv. El trebuie să arate toate astea, să zică, bă, uite ce a făcut ANAF-ul. El zice doar pe politică externă momentan. De exemplu, a zis azi ce a făcut Rusia nu e ok. Da, dar trebuie să faci pe politică internă. Trebuie să arăți cetățeanului de rând că ești cu el. Asta trebuie să arăți. Bă, sunt cu tine, da, trebuie să tăiem și de la aia. Că uite, momentan n-am tăiat. Să nu mai ținem magistrații în brațe, să nu mai ținem ăia în brațe, să nu mai ținem pe ăia bogați în brațe, să nu mai tăiem de la ăștia mici, să nu mai vină ANAF-ul peste ăștia mici, să vină peste ăia care aveau sediu social într-un WC, după cum ați văzut. Și nu le-a zis nimeni nimic din 2013. Acolo vreau pe Nicu Jordan activ. El vine din partea de ONG-uri. Nu știu ce așteaptă. Habar n-am ce așteaptă. Adică are atâtea subiecte în care îl fac ăștia praf în media, după cum vă ziceam că o să-l facă. Îl fac praf în media. Dacă a intrat, bă, praf. Cele 15 lucruri pe care Nicu Jordan le-a dat invers, unele dintre ele sunt reale. Adică a zis de profesor că le dă bani, a zis de TVA că nu crești, a zis multe, a zis de euro, că dacă vine ăla, euro e 5 lei acum. Păi cum a scăzut euro? Unde? Tot acolo e. Deci sunt câteva chestii pe care Nicu Jordan poate să le facă de mâine. Nu are consilieri, nu vede macro, nu înțeleg. E constrâns de anumite lucruri, habar n-am. Dar nu e președintele care ar trebui să fie. Nu este în niciun caz în primele 100 de zile, în niciun caz. Și da, e printre cele mai slabe 100 de zile a unui președinte. Asta nu înseamnă că nu se poate întoarce, dar trebuie să facă lucrurile astea pe care v-am zis eu. Și am mai zis multe, dar astea trebuie să le fac acum. Trebuie să arate poporului că e cu poporul și nu e cu ăia. Clica aia cu sistemul. Sistemul în care eu v-am zis că e unul real. Și acum mulți dintre voi veniți la ideea că e unul real. Inclusiv la Sconi. Ați văzut pe la Sconi acum care a venit și a zis da, a fost lovitură de stat. Nu mă nebunii la Sconi. Apropo, acum ați înțeles de ce au anulat alegerile de fapt. Nu că poate ar fi câștigat Georgescu. Bă, dar era rău pentru ei dacă câștiga și la Sconi. Înțelegi ce vreau să zic? Că și aia zgândărea ca lumea. Și aia zgândărea ca lumea rău în sistem. Și aia sistem, bă, la Sconi și Georgescu? Wow! Nu putem, dacă câștigă la Sconi am pus oricum, dacă câștigă Georgescu am pus-o și mai rău. N-avem cum, niciunul dintre ăștia. Și așa au luat alegerile. Atunci care v-am zis că nu trebuia să întâmple în niciun caz anularea acelor alegeri, că nu s-a întâmplat
în istoria României, adică în istorie. Bun. Rusia-Ucraina, ceasefire în 2025 pe polimarcă de 14% șanse. Eu zic că în 2 luni sunt șanse bune până în noiembrie. Așteptăm până în noiembrie, dar trebuie Uniunea Europeană să ia niște lucruri, niște decizii importante dacă vor chiar să facă această pace. Dacă nu, conflictul va escalada. V-am zis, Trump nu o să mai aștepte. Nu o să mai aștepte, ce așteaptă o lună, 2, deja cred că a așteptat prea mult în viziunea lui. Le dă arme, alora și alea o să atace Ucraina, o să atace Rusia. Asta e betul meu pe care l-am. Și atunci o să avem o escaladare un pic mai mare a conflictului și vedem unde duce mai departe. Bun. Am votat ND, l-aș vota again, dar sunt de acord cu tine aici. Păi da, că n-ai avut, să zicem, sistemul l-a scos din joben pe el, că n-avea pe cine să scoată. L-a scos, inclusiv Nicușor Dan a zis că a colaborat bine cu sistemul pe care voi a zis că nu există. Există. Okay? Există, s-a văzut, mâna invizibilă s-a văzut. Excelent la alegerile din trecut. L-au scos din joben, se vede că el e nepregătit. Este foarte nepregătit pentru acest rol. Deloc. L-au scos, bam, hai pe ăsta, îl băgăm, bam, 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 bam. Asta a zis și la Sconi, că l-au scos din joben. Așa este, dacă îmi scoți pe cineva din joben, asta primești. Adică asta primești, da? Românul ce vină are el? Bă, a zis, votez pe unul care promite, face chestii, e matematician, sau pe unul care a vrut de fapt să piardă alegerile. Și v-am zis, ăsta, că poate îl ridicați în slavă pe George Simion. George Simion n-a vrut să-și asume absolut nimic. Adică el a zis, iau mâna, nu fin eu la putere, ce-s eu prost? Adică știu ce urmează. Dacă știa Daniel Niță ce urmează, nu știa Simion ce urmează. Băi, nu iau mâna, îl fac pe la autist, zic că tai 500.000 de locuri de muncă, zic toate lucrurile în campanie. Băi, nu mai fraier să fii, să nu înțelegi că de fapt ăla a vrut să piardă alegerile prezidențiale, ok? Simion, care din punctul meu de vedere, de fapt nu, din punctul de vedere al analiștilor de pe internet, este acea opoziție controlată. Bun, ai văzut-o pe Șoșoacă care urla Maia Sandu. Șoșoacă este o opoziție controlată, domnilor. Nu este o opoziție reală. România nu are în momentul de față o opoziție reală. Ok? Iar ce vedeți voi aici în media e doar pentru adormirea Maicii Domnului, pentru asta e. Bun, mai departe, cât mai poate duce SUI? Pare că acum că s-au limpezit lucrurile, singurii candidați, să zicem, care chiar ar fi fost, să zicem, un pericol, poate unul real sau poate un pericol macro pentru sistem, dar poate și pentru lume în general, ar fi fost Georgescu și Lasconi. Interesant, foarte interesant, dar pare că ăștia doi ar fi fost de fapt și ei au ajuns. Interesant de văzut, care nu s-a mai întâmplat în istoria, deci nu s-a mai întâmplat în istoria României. Bă, deci nu s-a mai întâmplat ca cetățeanul să voteze altceva decât ce voia să voteze sistemul. Deci nu s-a mai întâmplat din 90, imaginați-vă așa ceva. Bun, deci pe Lasconi și pe Georgescu. Bun, și pe urmă n-a mai fost nici Lasconi, au scos-o și pe ea, n-a mai fost nici Georgescu și au venit doi, l-au luat pe unul așa, l-au pus aici, l-au luat pe unul așa, l-au pus aici, pe ăștia doi. Bun. Dotare, Daniel, mă voi uita cap-coadă la reluare, dar vreau să te salut, să-ți mulțumesc pentru toate informațiile oferite. Much love. Tot ce vorbim aici, nu este un pamflet, nu știu, e un pamflet așa, nu o le luați așa ad literam, faceți research-ul vostru, bun, nu deține adevărul absolut, asta știți. Bun, vrem alții nu politică, păi hai, lăsați voi pe ceea ce vreți să discutăm. Eram aici, continuăm. Deci de aici a plecat problema Poloniei, nu știm momentan care e jocul, jocurile politice, geopolitice sunt complicate, niciodată nu e ce pare. Deci niciodată în marea majoritate de acolo nu e ce pare. Bun, putem să vedem aici, Polish airspace was violated by at least 19 Russian drones. Deci 19 drone putem să ne uităm aici, dar care e problema? Au fost și în România câteva, știți? Nu știți, nu? Au fost și câteva în România care au survolat. România nu le-a dat jos, absolut deloc. Bun, în Parlament nu știm cine, dar cred că știm cine, că am și zis pe Twitter cine, au și votat că, domnule, nu e ok să le dăm jos dacă trec niște drone rusești pe la noi, pe teritoriu. Da, putem să vedem aici întâlnirea dintre granzi. Apropo, ăștia doi, nu știu dacă ați prins conversația așa dintre ei, vorbeau despre imortalitate. Deci hai să vorbim despre asta. Deci ăștia, Putin și cu Xi, sunt și ei, să zicem, bă,
oameni cum te întâlnești tu cu prietenul tău la o cafea câteodată. Ei privesc oamenii diferiți. Dar când se întâlnesc ei, liderii ăștia, să zicem comuniști, că altfel nu poți să le zici, chiar sunt comuniști, adică lideri comuniști, așa, când se întâlnesc, vorbesc ca la colțul blocului. Las că trăim și noi, am auzit că se fac studii că trăim până la 150 de ani, să gândești și ei să trăiască cum ne gândim și noi. Poate trăim 90, 150, poate vine AI-ul, inteligența artificială, așa discutau și ei acolo. Că, domnule, dacă mai prindem câțiva ani, mai stăm la putere la infinit, nu ne mai dă nimeni jos. Xi Jinping și cu Vladimir Putin încă 150 de ani de acum încolo. Deci imaginați-vă ce vorbeau ei acolo la conferința aia, că au prins aia un hot mic între un microfon deschis între Xi Jinping și ăsta al Rusiei, Putin, care vorbea despre inteligența artificială și despre faptul că vor trăi până la 150 de ani. Da, rămâne de văzut dacă e așa. Bun, mergem mai departe. Mergem mai departe aici, da? Mergem mai departe, deci ne uitam la Xi Jinping, se poate vedea aici. Hai să dăm fără sonor că nu ne interesează sonorul. Aici, da, putem să vedem că a și picat această dronă. Nu știm dacă aici e, unde a picat, dacă a și omorât ceva cetățeni sau nu. N-am văzut neapărat. Bun, Vladimir Putin is testing our resolve to protect Poland and the Baltic nations. Nu știu. Zice, nu știu momentan. Și uite, și Israel strike în Qatar. Putem să vedem aici ce s-a întâmplat și cu Qatar și cu Israel. Israel care face ceva pe planetă în momentul de față. Are Statele Unite, care Statele Unite le-a dat unde verde la absolut orice. Îl putem să vedem și pe Orban aici, care Orban nu știu ce drege face Ungaria. Orban câteodată cu Putin, câteodată împotriva lui, nici nu mai știm. Putem să vedem aici. Pare că Orban e cu Trump, nu e cu Putin. După cum se observă aici, pare că e cu partea asta, să zicem, suveranistă din Statele Unite, se poate vedea. To this end, we support the efforts of President Trump aim to achieve peace. Păi, momentan nu are niciun fel de pace aici și pare că Trump nu prea poate să opună. Uite ce s-a întâmplat în Nepal. Doamnelor, domnișoarelor și domnilor, putem să ne uităm aici, așa arată, nu știu, Parlamentul sau ce e, o casă a Parlamentului, a parlamentarilor, habar n-am, guvernul. Uite cum arată, i-au dat foc. Deci i-au dat foc, așa arată, tată. Ceva, când oamenii sunt nemulțumiți, așa arată. În România nu sunt oameni nemulțumiți, se poate vedea că dacă erau oameni nemulțumiți, cam așa arăta. Poate nu la modalitatea asta că nu suntem atât de barbari aici, dar cam așa arăta. Acum facem și glumă cu un prieten. Posibil să se întâmple și în România în 10 ani, dacă sri lankezii colonizează mare parte din România în următorii 10 ani de zile, e posibil că dacă guvernul ia niște măsuri nasoale care îi vizează și pe ei și sunt destul de mulți, cum sunt acum în UK indienii și cu ce mai sunt aia din Orientul Mijlociu, da? Musulmani, așa posibil și în România să vezi în 10 ani dacă ăștia tot, să zicem, cresc în populație. Și pare că cresc din ce în ce mai mulți irlandezi și aduc familia în România. Nu zic că e rău, numai că trebuie să ai într-un fel un control cine ți intră în țară. Nu poți să lași 1 milion de sri lankezi să intre în țară. Nu poți să lași 2 milioane de sri lankezi să intre pe teritoriul României și să ia toate joburile. Nu poți. Trebuie să ai un control. Adică, luăm 100 de mii, luăm 50 de mii, luăm 150 de mii, că avem nevoie pentru locuri de muncă pentru astea, dar dacă iei mai mult, riști chestii, adică riști ca aia să se mulțească, că se mulțesc mai mult decât tine și chiar fac copii spre deosebire de români care nu mai fac și natalitatea este în scădere, așa? Și atunci e posibil să ajungi să aibă și o putere mai mare, cum au în UK acum în momentul de față și mulți din UK se plâng. Ok, înțelegem, dar pare că peste tot pe unde mergem nu mai sunt ăștia, nu mai sunt englezi, nu mai există englezi, cum zicea Nea Mircea, aia numai canadieni nu erau. Nu poți să zici așa ceva, că te zice numai că ești rasist, da? Și poate Nea Mircea, cine știe, cochetează el cu anumite zone. Dar zic așa, trebuie să fie un control. Trebuie să fie un control, nu poți să lași să intre în țară milioane și milioane de sri lankezi, doar ce poți să ajungi într-o situație în care ăștia să se mulțească foarte, foarte, foarte rapid și atunci nu mai ai niciun fel de control, da? Acum, e și o problemă a românilor, deoarece nici românii nu mai vor să lucreze și atunci cine lucrează, că am mai zis-o? Nu e neapărat problema sri lankezilor, nu e problema lor. Ei vin că pleacă de acolo, din Sri Lanka, din Nepal, din toate regiunile alea unde e o sărăcie cruntă și vin aici și găsesc lucruri. E mai bine, o societate mai așezată, uite, putem să facem bani, putem să trăim pe planetă. Nu e vina lor. Cum și românii se duc în alte țări, da? Ați văzut câți au plecat 5 milioane de români în diaspora. Același lucru se duc în alte țări, da?
Da, și acolo trebuie să ai într-un fel control, că dacă nu, ajungi ca Roma. Roma de-aia a picat, că în Roma nu mai erau romani. În atunci, Imperiul Roman a picat nu neapărat că alea, ce s-a întâmplat. Nu, mare parte că nu mai erau romani în Roma, că veniseră toți ăștia, toți sclavii aia pe care îi luau romani și toate aia, făceau copii, că erau negri, bam, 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 buni, ca lumea, mari, solizi, nu știu ce, sau mulatri, sau chiar și albi, habar n-am, așa, și se împerecheau cu populația romană, mai ales femeile, că bărbații erau plecați. Și atunci ieșeau niște lucruri interesante dintre cele două. Soarta României și poate partea bună e că srilanchezii e foarte greu să cucerească o femeie, de exemplu, româncă. Adică mi se pare greu. N-am văzut până acum, să zic, că româncele s-ar uita la srilanchezi. Adică n-am văzut. Și poate asta ar încetini, să zicem, procesul ăsta în care o să vezi foarte mulți srilanchezi care să vină în țară și cumva să fie mai mult, să zicem, decât populația română. Da? Deci e o chestie care trebuie discutată. Nu trebuie să zici, bă, ea sunt răi că au venit în România. În niciun caz. Omul vine acolo că, pentru mai bine. Dar cumva trebuie să o controlezi într-un fel. 100.000, 200.000, 500.000, depinde cât poți ca România. Dacă faci un studiu, vezi, bă, nu putem să luăm mai mult de 500.000 sau 1.000.000 de srilanchezi care vin în România, ok? Deci trebuie un control acolo, că dacă nu ajungi ca celelalte state, să zicem, care acum au niște probleme destul de mari. Dar mai aici problema forței de muncă, am zis. În română nu mai vrea să mai muncească atât de mult la joburile astea gen Glovo, gen, nu știu, Uber chiar sau altele. Adică asta de jos nu mai... cumva noi devenim englezi în momentul de față, ceea ce numai în sine este o chestie interesantă. Bun, mai departe. Deci, ne uităm aici, ajungem și la piețe imediat, aveți răbdare. Bun. Deci putem să ne uităm aici, așa arată un protest în Nepal. Mergem mai departe, deoarece mai avem câteva. Bun. Nepal citizens went house to house to catch corrupt communist politicians. Uite, deci s-au dus să atace politicieni comuniști din Nepal. Și le-a dat foc la casă. Bă, nu te joci cu ăștia. Deci nu te joci, știi? Aici politicienii cam or să prindă frică acum să mai facă niște chestii aici după ce au făcut ăștia. Gen Ziu. Uite, și aici. Ăsta care s-a urcat pe steag. What amazing sight in Nepal. Citizens stormed the Communist Party headquarters. Deci la Partidul Comunist au avut ei aici și treabă. Tear down hammer and sickle flag. Bun, putem să ne uităm la niște videouri interesante. Putem să ne uităm. There is no more parliament. Deci a fost parlamentul din Nepal. Deci parlamentul din Nepal a dat foc. A dat foc. Foc, bun, mai departe. Suntem aici, politicians ban social media use in Nepal, deci au banat social media, dar nu numai asta a fost problema, că m-am interesat foarte mult de ce s-a întâmplat aici și faptul de corupția guvernului care este foarte, foarte mare, iar tinerii nu mai au niciun fel de viitor în țară și mulți dintre ei pleacă și își lasă familiile în spate. Ceea ce s-a întâmplat și în România e o cauză unde ne aflăm în momentul de față, deoarece mulți au plecat în diaspora, mulți și-au lăsat familia ei și suferă. Ok? Bun. The French government collapsed today. Macron's fourth prime minister loses a confidence vote and must submit his resignation. Știam că e al treilea, nu știam că e al patrulea. Credeam că e al treilea. Și ăștia zic că e al patrulea. Credeam că e al treilea și îl pune acum pe al patrulea. Acum vedem care. Și pare că și-a dat demisia prim-ministru și acum toată lumea îl ceartă pe Macron. Dacă ne uităm mai jos, așa arată și un protest în Franța. V-am zis, spre deosebire de români, românii au o chestie interesantă, în timp ce pică Bitcoin, ne uităm imediat. Românii sunt vocali pe social media, sunt vocali în general, țipă chestii, dar nu fac mai mult de atât. Am lucrat în call center cu ceva timp, nu știu, mulți ani de zile, și tot așa. E o diferență mare între consumatorul din România și consumatorul din afara țării. Ea din afara țării primesc de cele mai multe ori ce vor, în România se țipă și nu se primește absolut nimic. Și cumva politicienii merg pe burtă. Lasă-i să țipe, că țipă suficient și oricum nu o să facă mai mult de atât. Și așa ajungem unde am ajuns, da? Dar se poate vedea că în Franța nu e chiar același lucru. Dacă ne uităm aici, ăștia nu se joacă, da, uite, putem să vedem aici, au dat 80.000 de polițiști pe străzi, da, deci autoritățile au dat 80.000 de polițiști pe străzi. Putem să vedem aici ce se întâmplă în Paris. Paris, care ăștia protestează non-stop. Putem să ne uităm și aici, tot în Paris au dat foc pe autostradă, la nu știu ce chestie aici. Ok.
Și vreau să mai uităm încă o dată din Paris. Anti-Macron. Aici Macron are o popularitate foarte scăzută. Foarte scăzută în Franța. Pare că e un val masiv în momentul de față anti-imigranți. Un val foarte mare. Un val care, eu v-am zis, nu e vina imigranților, ci e vina politicului. Este vina politicului care a închis ochii la anumite chestii. A închis ochiul și acum nu mai poate să închidă ochiul pentru că ea vin peste ei. Da? Și populația de bază, dar și imigranții. Ambele clase, să zicem, sunt nemulțumite în momentul de față. Nu e niciun caz vina imigranților, ci e vina politicilor. Politicilor europene, în mare parte, că s-a ajuns unde s-a ajuns în momentul de față. Noi, ca cultură, e o diferență între cultura din Orientul Mijlociu, între, nu știu, cultura din Africa, cultura europeană, cultura asiatică. Sunt diferențe destul de mari și când ele se ciocnesc, de multe ori nu ies lucruri chiar bune. Okay? Câteodată ies, câteodată nu, dar de multe ori nu ies lucruri bune, doar ce suntem culturi diferite, vedem viața diferit, vedem viața altfel. Ok? Și atunci, o să ai mereu o parte nemulțumită. Pe noi sunteți răi cu noi, că zicem că sunteți imigranți și nu știu ce, că suntem imigranți și nu știu ce. Asta o parte. Pe urmă, imigranții au prea multe drepturi și pe urmă cealaltă parte devine nemulțumită. Zice, păi tu ai imigranții care au mai multe drepturi decât avem noi, populația de bază, și atunci ciocnire. Fie aia, sunt nemulțumiți și mereu ai ciocniri între cele două părți. Dacă nu controlezi și echilibrezi balanțele între cele două. Bun. Trump on Labor Bureau numbers, serial numbers will be in years. Gata, cam atât în ceea ce privește Franța și ce s-a întâmplat aici. Și ne uităm un pic la piață, care în continuare face dump. Vă arăt aici butonul de like, îl puteți găsi. Un live foarte bun, cred că o oră jumate, nu? Ne îndreptăm spre o oră jumate. Aici aveți butonul de like, ne îndreptăm spre 1000. Eu zic că o facem. Dacă ne chinuim un pic, eu zic că facem 1000. Azi de încât suntem pe live, suntem 1387, eu zic că o facem. Bun. Nu mai scapă Dumnezeu de politică. Banii din cripto, România 0, nu se mai poate. Plecăm, bani să avem. Da, momentan România taxează absolut orice, la fel și Uniunea Europeană taxează absolut orice, dar politici n-au. Le e frică de orice mișcă, orice e nou, le e frică ăstora din Uniunea Europeană de orice e nou, orice face o revoluție, orice le e frică și încearcă să pună capacul ca nu cumva să scape cetățeanul într-un fel sau altul de sub control. Okay? Bun. Va mai scădea Euribor în condițiile economice actuale? Nu prea. Poate într-un an, doi, cum a zis Nicușor. Poate într-un an, doi. Este nota de plată ce s-a întâmplat în Franța și restul marilor puteri colonizatoare. Da, păi ăștia au colonizat destul de mult Franța, Marea Britanie, Spania, Portugalia, cam au colonizat jumătate de glob, dacă e să o luăm așa. Ei au descoperit India, știm foarte bine că făceau comerț din India cu multe chestii, că dai și indienii, cum se numesc alea, condimente sau ce luau din India, așa, dar și indienii acum se întorc acasă, că mie așa îmi place să zic, indienii se întorc acasă în UK, deoarece ei i-au colonizat prima dată, și oamenii se întorc acasă, zic, dacă acum vă colonizăm și noi pe voi, că uite, dacă voi colonizăm și noi. În Spania, la fel, mult aur a descoperit Columb America, a dat toată populația aia care era acolo, populația americană, indiană, că America este o curcitură din toate aceste state care au venit, nu știu, din Olanda și Imperiul Olandez, că uitați-mi și de el, la fel și olandezii care au cucerit foarte, foarte multe teritorii. Deci, europenii au tot cucerit. Acum vine nota de plată, cum zice cineva aici. Așa este. Toți cei care au fost cuceriți se întorc acasă. N-ai ce să le faci. Bun. Am intrat să dau like-ul, să nu îl mai dau în reluare, zice Gabriel. Sau Gabriel. Daniel Niță, îmi place că mulți speciali nu sunt interesați de politică, dar politica este interesată de ei. Eu am mai explicat. Încerc să educ, să zicem, această comunitate să fie interesată de politică, pentru că politica de fapt le mănâncă banii. Degeaba faci tu bani din cripto dacă politica ți mănâncă, sau dacă nivelul de trai, sau dacă se întâmplă lucruri rele ție și familiile tale, poate nu ție, dar prietenul familiei tale, dacă nu ești atent la politică, degeaba faci bani. Adică degeaba faci bani. Bun.
Bun, mai departe, lăsați comentarii, ce am mai ratat? Mai poate ENA până la 1-2? Eu zic că da, imediat intrăm în analize, imediat, dar vă ziceam, aveți butonul de like aici, poate îl ducem la 1000, dacă vă place, nu vă bagă nimeni pe cât. Din nou, astea sunt ideile mele, puteți și voi să zicem să gândiți cu creierul vostru, nu vă luați 100% după ce zic eu aici, faceți research și mai și greșesc, doar ce live-urile astea nu sunt cu script, nu mă uit nicăieri, totul este de aici din creier, din acest calculator, că na, asta e, noi privim tot, dacă închid ochii acum nu mai văd nimic. Unde sunteți, chat? Că nu mai văd absolut nimic. Nu, asta e o demență, că dacă închid ochii, a dispărut tot. Bun. Mai departe, mirodeni, da, mersi, acesta este cuvântul, mirodeni. Ca multe reclame pe live. Te referi la YouTube? Da, YouTube-ul bagă. Ia-ți ad blocker, e foarte simplu, sau folosește Brave și atunci nu o să mai ai niciun fel de problemă cu reclamele, ok? Și nu o să mai zici, câte reclame, că nu o să mai fie, da? Sau ia-ți YouTube Premium și gata, ai rezolvat-o. Belgia și țările de jos. Belgia, da, e o diferență mare între Belgia și Olanda la nivel de trai. Bun. Vor pleca toți care au bani și specializare din RO, chiar și din UE. Mulți au plecat deja, din UE mai greu, că dacă pleci din UE te taxează peste tot. Vrei să scapi de UE, dar nu scapi așa ușor pe cât ai vrea. UE nu vrea să scape de tine. Bun, mai uns pe suflet, zice Mihai Anghea. Că, cum crezi că o să arate euro în raport cu leu în perioada următoare? În primă fază probabil o să arate rău, ulterior o să arate un pic mai bine. Dar 6 lei pentru euro este pe vine. Poate nu imediat, dar în următorii ani va veni. N-are cum. Toate aceste monede mici vor colapsa mai devreme sau mai târziu. N-ar cum să aibă susținere. Din punctul meu de vedere, Uniunea Europeană e greoaie, e foarte greoaie. Trebuia să aibă până acum. Păi tu ai Uniunea Europeană. Bă, e creată în ce an? În ce an au creat ăștia? Nu știu. România, Uniunea Europeană. Uniunea Europeană, creare. Ia să vedem. Bun, da, se numea în trecut Comunitatea Europeană a Cărbunului și Oțelului, CECO, 1950-1951, tratatul de la Roma din 1957 și din cea de urmă tratatul de la Maastricht, da, din Olanda, care a intrat în vigoare în 1 noiembrie 1993 și a conferit oficială de Uniunea Europeană. Deci în 1993 știam cum se numește și când a început, dar vreau să văd când a fost tratatul de la Maastricht, ca să nu vorbesc prostii. Deci 1993, la un an după ce m-am născut eu, de atunci este Uniunea Europeană, bă, și nici acum n-au putut să pune euro la toate țările imediat, adică bă, imediat cum o țară dintre Uniunea Europeană, bă, pune-le euro, tată, că e Uniunea Europeană. Dacă vrei să faci, să zicem, o entitate clară și corectă și... Dar la nivel de reglementări, bă, se mișcă, e un melc greu, îmbătrânit, cu o populație îmbătrânită, care, de asta, vezi că vin și imigranții ăștia și lasă să intre. Pentru că Uniunea Europeană este un continent bătrân, este un continent îmbătrânit. Dacă nu mai fac ăștia copii, bă, să vină imigranții să se îmbine cu societatea asta, poate cumva facem și noi ceva aici, la nivel de Uniunea Europeană și nu colapsăm, da? Dar e greoi, adică sunt state, gen România a intrat, Bulgaria, bă, n-avem euro, cum? Dă-i tată treabă, dă-i drumul la politici pro-europene, dă-i drumul la chestii pozitive, fă o politică europeană majoră, să zicem, la fel, adică fă unitară, fă multe chestii dacă vrei să fii relevant la nivel geopolitic, să nu mai vine Trump să te calce în picioare, să zică Uniunea Europeană să-mi dea câți vreau bani eu și iau cât vreau de la Uniunea Europeană. Păi te calcă la în picioare, îți dai seama, dacă tu nu ai făcut nimic în toți anii ăștia și ai lălăit-o că merge așa, foste puteri coloniale, exact cum a zis cineva pe chat, păi nu mai merge lălăirea asta. Nu mai merge, că vine Trump și îți dă o palmă. Zice, păi ce ai făcut aici? Aveți și voi niște stătulețe aici, așa, nici măcar n-aveți Statele Unite ale Europei. Aveți și voi niște regiuni. Una face așa, una face așa, una face așa, una face așa. Las că oricum nu vă înțelegeți voi între voi, lasă-vă, oricum nu contează, știi? Asta zic, e de atâta timp. Băi, de atâta timp și n-au reușit să facă unificat zona asta de aici, să ai imediat euro, să ai imediat politici, să ai imediat ajutor european, se întâmplă ceva, să ai strategi, să ai ajutor de la Uniunea Europeană când se întâmplă ceva negativ la nivel de reforme, la nivel de politici, la nivel, adică să fie cum e în Statele Unite în multe cazuri, să zicem, din punctul ăsta de vedere. Ai câteva state care sunt mai diferite, dar ulterior la macro, tot în Statele Unite, înțelegi ce zic? Bun.
Mai departe, cum vezi dolari în raport cu euro în viitor? Îl văd bine pe euro, pentru că DXY-ul va pica. Hai să vorbim un pic despre piețe. Și uite, am ajuns la DXY. Facem așa, bam, una, un live bun. Și una, și piețe, și geopolitică, și politică, și toate cele. Bun, hai să ne uităm un pic la DXY. Bun, deci DXY. Ce se întâmplă de obicei cu DXY-ul în momentul când dobânzile pică? În momentul când dobânzile pică, DXY-ul pică. De asta zic, zilele lui sunt numărate. E foarte posibil să mai ai ceva reacții în zonele astea de aici, până în FOMC. Dar dacă Jerome Powell vine și anunță un 0,5 tăiere, atunci e destul de clar că dolarul va suferi. Și e foarte probabil ca dolarul să-ți ajungă în sfârșit în 94. Vă ziceam că ultima parte a ciclului și agresivă în ceea ce privesc piețele financiare va fi când dolarul va pica sub 94,6, regiunea asta de aici. Și atunci te poți aștepta la un final de ciclu și urmăresc foarte mult DXY-ul pentru, să zicem, o finalitate a ciclului și o finalitate de a retrage din piețele financiare în momentul când ăsta va pica sub 95 până în regiunile astea de aici de 90. Cel mai probabil când vei vedea DXY-ul la 90 sau sub 90 ești spre un final de ciclu macro și atunci te poți aștepta că da, poate inflația revine, poate problemele economice revin și atunci DXY o să facă ce a făcut aici. Uite ce a făcut DXY aici în 2020. În 2020 era 103, s-a adus până în 89. Aici ai avut tăieri de dobânzi, ați văzut că le-a dus la 0 Jerome Powell aici, da? Dar înainte se poate vedea că eram undeva la 102, o urcare foarte bună în 2018. Aici în 2017, 2016, 2017, când am avut raliul pe Bitcoin și pe altcoinuri, ăsta a picat din 103 din nou până în regiunea de 88 aici, ok? Bun, și acum putem să vedem în 2022 ai avut ceva picări și 2023 piațele au reacționat cât de cât bine când dolarul a picat până în 100, apoi ai stat într-un lateral aici și 2024-2025 ai avut la final de 2024 un raliu pe piețe când ăsta a picat din 105 până în regiunea asta de aici de 100. Apoi a avut bounce-ul care a dat, să zicem, un final la aceste urcări pe piețe, mai ales Bitcoin și altcoinuri aici, da, în regiunea asta, s-a întâmplat ce s-a întâmplat, s-a dus până 110 și de aici a început picajul, indiferent că a pus Trump tarife, că erau probleme. Asta a început să pice și v-am zis că probabil topul va fi aici. Dacă țineți minte în previziunea economice de la început din 2025, v-am zis că 109-110 va fi topul pentru DXY. Și a fost. Acum, ca să vrei să vezi aici o continuare și o repetare ce ai văzut în 2021 în regiunea asta, vrei ca asta să-ți continue până în regiunea de 88 sub 90 aici, în ceea ce privește DXY. Și eu cred că se va întâmpla, pentru că în ambele cazuri s-au tăiat dobânzi, bam, picaj. Să tai dobânzi, picaj. Dolarul devine foarte slab, ok? Dolarul devine foarte slab în momentul când ai tăieri economice de dobândă, dar în faptul că dacă tai dobânda, ok, și nu vine recesiunea. Dacă vine recesiunea e o discuție un pic diferită. De asta zic, probabil, din punctul meu de vedere, al unui analist de mulți ani de zile pe aceste piețe financiare, în prima fază trebuie să vezi dolarul DXY-ul la zona de 88 sau sub 90 dacă e să o luăm așa și atunci poți să te gândești la o recesiune reală, în momentul când ăla se devalorizează foarte, foarte puternic și ajunge în 90, sub 90 în zona respectivă. Da? Asta acumulat cu tăierile de dobânzi, asta acumulat și desigur cu macro și cu rata șomajului care e posibil să urce peste 4,5% și atunci poți să te gândești că da, ok, momentul vine și o să ai, să zicem, recesiunea respectivă. Dar Trump, v-am zis, vrea un dolar slab. El pune aceste tarife, unele dintre ele le ține, pe unele nu le ține. Dar în momentul când ai aceste tarife, vrei să fii competitiv și oamenii să-ți cumpere în continuare produsele, da? Mai ales că acum în tarife, alte țări au tarife mai slabe în ceea ce privește piața auto a ta și toate cele, vrei un dolar slab, adică vrei să fii competitiv. Ceilalți să zică, mamă, uite, dolarul e slab în comparație cu euro. Mai bine cumpărăm de la americani pentru că putem face comerț și ăia vor să aibă dolarul slab. Cum are și China, că Trump a luat de la China, desigur, manevra asta, chinezii care și-au devalorizat yuanul în fiecare an, inclusiv acum. SUA le pune tarife 50%, își devalorizează moneda cu 30%, tarifele sunt de fapt de 20%, nu? Ca să o luăm așa. Și au devalorizat, mai ales în mandatul lui Trump, când Trump le-a pus tarife, ok? Și indienii mai fac asta câteodată, dar și alte state mai fac asta de devalorizare de monedă. Câteodată e bine să ai moneda puternică, câteodată e prost, cum e în Uniunea Europeană acum. E prost să ai în momentul de față euro puternic și mulți nu vă spun treaba asta. Mulți zic, mă, euro e foarte puternic, e bine.
Nu prea e bine, pentru că Trump ți-a pus tarife, ăia spun tarife și cine dracu mai cumpără de la tine? Mai ales că n-ai niciun fel de revoluție tehnologică în momentul de față. Singura revoluție e că ai legat aia, dop. Ai legat dopul și nu mai pică. Aia e singura revoluție pe care ai avut-o în momentul de față. AI, zero barat în momentul de față. Tehnologii noi, zero barat. Ai văzut criptomonede? Ăia din Statele Unite fac monede stabile tokenizare, tu nimic. Vii cu mica care reglementează și omoară tot spațiul. Nu poți face absolut nimic în europeană pe tokenizare și vine la gar și zice facem euro digital. Du-te bă cu euro digital al tău să-l folosească cine l-o folosi. Ok, euro digital. Ăla, CBDC-ul. După ce că ne văd mesajele, acum vor să ne vadă și banii. Când dacă faci ceva în societate, să-ți oprească și pe aia. Bun. Bun, păi ce, România a cucerit Sri Lanka? N-a cucerit. La noi pare că nu se întorc acasă. Așa este. La noi pare că cumva vin de nevoie sri lankezi. Și din nou, n-am nimic cu ei. Mulți trebuie foarte ok. Adică ești foarte muncitori, sunt mult mai muncitori decât românii. Cel care îmi tunde părul este sri lankez și omul e țiplă. Okay? Și își dă mai mult interesul. Vezi? Asta și am zis, e o problemă internă a României în general, pentru că nu poate să facă competitiv, nu poate să aibă salarii competitive pentru români ca să-și dea interes. Vine unul din Sri Lanka care cu salariul ăla muncește bine și muncește mai bine, adică și își dă mai mult interesul. Okay? E o problemă internă a României, nu e nici a românului, dar nici a sri lankezului. E o problemă internă a României de guvernare, ok? Ca să fie clar. Bun, mai departe. Nordis, dacă întrebi pe alții ce se fac cu banii tăi, e clar. Nordis, uite, mi-ai amintit de Nordis. Nordis, s-a mai întâmplat ceva, au scăpat băieții aia. Au scăpat, ce să vezi? Ce să faci, mă? Au scăpat. Nordis a scăpat, ăla a scăpat, ANAF a scăpat, ăla a scăpat. Cetățeanul n-a scăpat. Că, cum să scape cetățeanul? V-ați întrebat vreodată ce cetățeanul nu scapă niciodată? Bun. Mai departe. Și când crezi că va mai crește USD? Deci, revenind la analiza asta, în tăiere de dobânzi și faptul că Trump vrea să fie competitiv pe piețele externe, probabil dolarul va pica și când va ajunge în regiunea asta de aici o să fie red flag pentru piețe. Okay? Am mai discutat. Și aici o să fie, să zicem, sub 95. Ar trebui să fie perioada aia de risk on. De ce? Păi imaginați-vă că dolarul se devalorizează, mulți țin dolari în bancă, au văzut de aici, au pierdut, uite, deci dacă ai fi un dolarul american de aici în 109, ok? Și acum suntem la nivelul ăsta de 97, dar a fost chiar mai jos, ai fi pierdut 12%. 12% numai dacă stătea în bancă. Deci 12%. Dacă mai pică și mai mult, da, de se duce aici, vei 18%, că se duce în 89%. Deci asta că n-ai vrea să-l ții în bancă, ci odată ce vezi că ăsta pică, vrei să diversifici în asset-uri. Fie în Bitcoin, fie în bursa americană, fie în treasuries, fie în alte lucruri, ok? Care să zicem poate să-ți urce. Și atunci odată ce mai mult diversifică, ai urcările alea destul de mari pe care le-ai avut și aici. Că mult și aici, da? Era 102, a picat dolarul foarte puternic, a tăiat dobânda destul de agresiv, banii mult mai accesibili pe partea de împrumut, mulțumesc, băi, îți dai seama, dolarul se devalorizează și s-a devalorizat, s-a dus până în 89, ok? Și aici au plecat problema de inflație, pe care o știm cu toți din 2021. Pe inflație dolarul urcă, ok? Pe inflație dolarul urcă. Teoria e că probabil inflația se va întoarce cât de cât la un moment dat, dar nu înainte să vedem regiunile astea și posibil să vezi un DXY așa și ulterior, nu știu, în jos probabil. Deoarece inflație, v-am zis, nu mergem în inflație, ci în deflație pe termen lung. Deflație, nu are cum să fie inflație pe termen lung. Imaginați-vă că inteligența artificială, da? Deci dolarul ar putea fi interesant în deflație, pe păstrarea lui, să zicem, de value. Pentru că în deflație se întâmplă următoarele lucruri. Ai prețuri, da? Ai prețuri foarte scăzute. Ai tehnologia, AI-ul sau alte tipuri de tehnologii care îți face un produs mai ieftin. Cum îți face produsul ăla mai ieftin? În primul rând, oamenii vor fi dați afară cum v-am explicat. Da? Deci ăsta e, eu nu văd altfel, n-am cum. În momentul de față să o văd altfel. Oamenii vor fi dați afară pe capete în următorii ani. Eu zic 10, poate să fie 5, poate să fie 3, poate să fie 2.
vor fi dați afară pe capete. De ce? Vine automatizarea. Automatizarea, AI-ul, cum vrei să-i zici, mai mult în momentul de față este automatizare. Sunt sisteme de automatizare. Doar ce ați văzut că mulți acum investesc în aceste centre de AI. Da? Centre de AI sunt foarte importante. Cei care au birouri le reconstruiesc în centre de AI ca să facă storage pentru aceste calculatoare imense care să țină aceste date pentru inteligența artificială. Da? Și ați văzut că Nvidia va băga trilioane de dolari în aceste centre de inteligență artificială în următoarea perioadă. Da? Bun. Și nu le bagă degeaba. Bun, deci odată ce vom vedea această automatizare și vom vedea o recesiune și oamenii vor fi dați afară, da? Atunci în niciun caz nu vei intra în inflație. Posibil să ai la început un spike pe inflație, dar ulterior cei care au studiat economie înțeleg. Odată ce omul nu mai are bani să cumpere, da? Poți să zicem că tu poți să pui prețul, să zici, băi, inflație, pun prețul la pâine 10 lei. A doua zi nu mai vinzi nicio pâine, pentru că ăla a fost dat afară și nu mai are niciun ban. De unde să-ți cumpere? Nu-ți cumpără și atunci inevitabil reduci prețul la 3. Se numește cerere și ofertă, ok? Bun, și atunci reduci prețul la 3. A doua zi vine o persoană. Aoleu, o persoană vedeam 100 și o reduci la 2, ori o reduci la 1 și tot așa. Și atunci multe companii vor da faliment, dar ce o să se întâmple? O să se întâmple că din tehnologia asta vor veni companii, cum vezi în China acum, automatizate total, în care îți va face pâinea fără niciun fel de angajat. O să ai un angajat, 2 angajați pe companie și doar utilaje, doar inteligența artificială, doar tot. Și asta va fi și la companii mari, gen, nu știu, Oracle, după cum vezi în momentul de față și toate cele. Care ulterior, în prima fază, va duce la un boom pentru ele, că îi dau pe ei afară, va crește acțiunea, dar ulterior, dacă ăștia nu mai cumpără, și ăia vor trebui să scadă prețul. Nu? La tot, că n-au ce să facă. Da, fac ei bani la început. Earnings-urile încă cresc. Ulterior nu o să mai poată. Trebuie să dea înapoi prețurile și atunci intri în deflație. Și atunci prețurile vor costa mai puțin, dar și tu vei câștiga mai puțin. Și atunci intră teoria reset-ului, în care ai reset-ul și atunci se va pune UBI, Universal Basic Income. Eu îl văd și pe ăsta, adică n-are cum, deja oricum sunt teste, au fost teste la pandemie. Ați văzut când au primit ăia $1.500 în Statele Unite, la noi în România ne-au dat mâna. Pandemie, luați, vă strângem mâna. Aia lua vreo $1.500-2.000, la noi să strângea mâna în pandemie. Așa. Bun. Deci UBI, Universal Basic Income, va fi real. Eu nu o văd altfel, adică nu văd să se desfășoare altfel. Și atunci cetățeanul va avea mai puțin bani, prețurile vor costa mai puțin, dar dolarul sau currency-ul care va rămâne va fi mai bun. Vedem ce rămâne. Euro, dolar, CBDC, euro digital, USDC, habar n-avem ce va fi, că DeFi-ul va fi important în toată schema asta. Ok? DeFi, tokenizarea va fi foarte important și ăsta va duce la pierderea multor locuri de muncă în viitor. Ok? Și atunci intri în teoria respectivă, va fi rău o perioadă până când lucrurile se vor echilibra, vei avea UBI, vei primi o sumă de bani lunară din munca roboților. Această societate a roboților va fi mai mare decât societatea omenească, deoarece mulți dintre ei vor trăi în cloud, desigur vor fi și roboți reali, nu? Să sperăm că atunci guvernul cumva va pune un cap acestor roboți, că dacă ai 1 milion pe zi de roboți, îți dai seama că ea fac miliarde, triliarde de roboți pe care poți să-i vezi în fiecare zi pe stradă, așa, și atunci o să ai economia robotizată și economia cealaltă. Dar am mai discutat despre asta, nu o văd altfel. Văd un reset de genul ăsta, deoarece sistemul, cum e în momentul de față, nu poate să o ducă prea mult. Nu poate să o ducă. La bază totul este un onzi. Ok? Bun. Mai departe. Deci asta așa o văd. Cât va dura, vedem, nu-ți bavanga, dar acolo. Știți foarte bine că multe lucruri de care am discutat s-au întâmplat aici pe canal, mai mult în piețele financiare, dar și la macro. Multe și se vor întâmpla multe. Nu văd altfel, adică nu văd cum societatea ar putea merge înainte pe sistemul ăsta. N-are cum. Bun. Dădeam pumnul, nu mai era nevoie să dai mâna. Exact. O să stăm acasă și o să cumpărăm BTC. Da, interesant cum va arăta atunci societatea aia de deflație, societatea de deflație în care vei primi o sumă de bani lunar, în care să-ți iei și tu ceva mâncare acolo, nu să trăiești excelent și atunci vedem de unde va veni valoarea. Cum vei aduce valoare într-o societate în care în mare parte din muncă este făcută de roboți? E o întrebare bună pe care trebuie să vă puneți în fiecare zi. Cum? De unde? Nu AI-ul. Că poate AI-ul n-a ajuns încă la capabilitatea aia. Da, mulți zic că AI-ul este un fad, trece.
Nu neapărat, e automatizare momentan, care rupe multe joburi, dar în final poate duce și la ceva de AI. AI care este inteligența artificială sau AGI, în care o să ai un AI care știe mai mult decât toți la un loc. Poți să ajungi și acolo. La momentan, automatizarea asta e chestia care o să facă disrupt și face disrupt și în momentul de față. Bun. O analiză bună sau putem spune futurist. Nu zic că e futurist absolut deloc. Eu zic că e ceva care o să se întâmple. Și de asta ziceam, următoarea criză posibil să fie ultima. Dar acest sistemul financiar posibil să se schimbe. Nu este random că avem aceste monede stabile. Nu este random că ele fac parte din sistemul financiar. Nu este la întâmplare că Bitcoin face ușor parte din sistemul financiar, că tokenizarea face parte din sistemul financiar. Nimic nu este random. Ați văzut ce a zis China despre Bitcoin și criptomonede și aur, că aurul imediat ne-am uitat mai devreme, doar să ne uităm un pic mai târziu iarăși. A zis că Statele Unite face o șmenozeală, să zicem, cu cripto și cu aur, că vor să-și plătească datoria de 37 de trilioane sau cât mai e, 35 de trilioane. Dar nu e o surpriză. Trump a și zis asta, Michael Saylor a și zis asta, mulți au și zis asta. Și că, domnule, de-aia cumpăr criptomonede și de-aia le bagă și de-aia fac USDC-ul și asta ca să scape de datorie. Da, așa este. Asta e engolul, că vor să scape de datorie. Dar nu e asta, vezi că rusul nu merge mai departe, nu se gândește mai departe. Bă, ei vor o schimbare a sistemului financiar, bă, rusule, pe care tu încă poate n-ai văzut-o poate, sau n-ai mirosit-o, sau nu înțelegi ce se întâmplă, sau poate nu vrei să o zici, habar n-am. Dar e destul de clar că vor o schimbare a sistemului financiar clasic, ăsta cu dolarii, carduri, vor o schimbare de tokenizare. E destul de clar care, din tokenizarea aia și din faptul că Bitcoin ar putea varola milioane, da? Și Statele Unite ar putea avea mulți Bitcoin, atunci ar putea plăti datoria, la fel și aur. Nu este întâmplător că aurul crește, nu este întâmplător că Bitcoin a crescut, nimic nu este întâmplător și da, SUA o să vrea să-și plătească datoria respectivă. Și cum o va plăti? Păi totul se bazează pe încredere. Dacă Bitcoin va fi 1 milion, dacă aurul va fi foarte sus, nu știu, 10.000, habar n-am, și ei au tone, și ei au mii, sute de mii de Bitcoin, milioane de Bitcoin, habar n-am, BlackRock, toate fondurile astea care de fapt sunt americanești, okay, care dețin Bitcoin, fonduri care de fapt sunt altor investitori mai mari balene, okay, că nu investești un ca nimeni la BlackRock, da? Din punctul ăsta de vedere. Investești și bănci la BlackRock, investesc ăștia mari, adică ăștia, companiile astea mari, da? Nu investezi degeaba în Bitcoin, nu investezi degeaba în ETH, au clar planul și da, vor ca din suma respectivă care o să strângă să fie încredere în cetățean, da, și la un moment dat poate să le dea un airdrop, da, în ceea ce privește partea asta de tokenizare și cumva să șteargă din datoria aia publică pe care o are Statele Unite de 35 de trilioane pe partea de, păi uite, vedem 0,1 Bitcoin, de exemplu, sau uite, la alte țări vedem 0,1 Bitcoin, care acum valorează 2 milioane și papa, la revedere. Dacă ei acceptă valoarea, aia e valoarea, ok? Aia e valoarea. Valoarea, știm foarte bine, e dată de cei care o acceptă, de preț, da, de cerere și ofertă, dar și de cei care o acceptă. Că dacă iau aici această bancnotă de 20 de lei, da, și dacă iau, cine iau bancnotă de 20 de lei? Ia să vedem aici, Caterina Teodoroiu, Caterina Teodoroiu. Deci dacă ia bancnotă de 20 de lei, ea pentru tine poate să fie 20 de lei, dar pentru altul poate să fie 0, ok? Deci dacă mă duc acum, nu știu, în Bangladesh și zic, ia, vreau să plătesc în Bangladesh, ia, și zici să uite la mine, păi ce e asta? Ce e asta? Ți-o rupe în față, că nu are niciun fel de valoare. Nu accept. Deci e faptul de acceptare, la ce accepti tu, ok, la nivel de valoare. Și dacă Bitcoin să ajungă la sume foarte mari, teoria lui Michael Saylor, atunci, dacă toată lumea zice, băi, e 2 milioane pe Bitcoin și atunci avem 50 de trilioane în Bitcoin, aia s-a plătit. Sau dacă e aurul 10.000, aia e. SUA poate să-și plătească datoria aia de 35 de trilioane. Ok? Bun. Viața la țară fără UBI versus UBI. Da, nu știu. Vedeți interviul cu Dr. Roman, computer scientist, despre pericolul AGI și inevitabil ce va urma. Da, AGI încă e departe, dar pericolul care e acum e automatizarea.
Bun, rămân 20 minute pentru analiză pentru crisis piețe din nou. Bun, următorii 5 ani mai exact, nu știm exact, e foarte greu de definit când se va întâmpla, dar eu cred că se va întâmpla. Dar am ajuns și la ceva analize, vedeți? Ne uitam la DXY mai devreme aici, deci DXY arată bearish, odată ce dobânzile se vor tăia și cred că se vor tăia aici, ăsta probabil va corecta mai agresiv. Dacă ne uităm pe weekly, în continuare a spart acest suport de la 100 și stă sub el. Asta adică stă sub el, cel mai probabil ăsta se întoarcă undeva spre 88, unde e posibil să-și găsească un bottom mai pe termen median. Nu știu dacă va pica sub 88, teoria mea e că probabil mandatul lui Trump va fi sub 90 și atunci vom vedea ce se întâmplă. Dar asta e bullish pentru piețele financiare, să zicem, clasice. Bun, mai avem acum și un top de la aur care s-a dus destul de agresiv. Vreau să facem acum un update, hai să ne uităm că suntem live de o oră și 50 de minute, destul de bine, a zice, ne-am mișcat destul de bine și multă informație în acest live, multă informație, a zice, foarte utilă, cred, acum rămâne la latitudinea voastră dacă o să fie utilă sau nu. Bun, imediat mă uit aici, imediat. Da, vreau să vă zic că înainte să intrăm pe dashboard-ul ăsta superb pe care vă invit să intrați aici, uite, facem așa, bam, și vi-l pun pe chat, ia uite, aici foarte frumos, daineță.ro dashboard, ca să-l vedeți și voi. Eu zic să vă faceți și cont dacă n-aveți deja, deoarece vedeți și mai mult decât dashboard-ul ăsta. Și a făcut Melissa canal de YouTube și a zis că se apucă ca lumea dacă trece de 1000 de subscriber. Ia să vedem Melissa, Senia, și pare că îi prinde bine acest tip de conținut. Face shorturi, a postat unul azi. Bun, imediat ne uităm. Bun, unde e? Imediat. Bun, deci puteți să găsiți canalul ei aici, da? 3 minute vă zice mare parte ce s-a întâmplat în ziua respectivă, deci ce s-a întâmplat cu Melissa. Mi se pare că îi se potrivește destul de bine acest tip de conținut în care vorbește ce se întâmplă în piețele financiare și macro în 3 minute. Dacă la mine auziți în 3 ore, la ea posibil să auziți în 3 minute ce se întâmplă toată ziua. Deci mi se pare interesant și cred că ar putea să îi se potrivească. Aici găsiți canalul ei de YouTube, puteți să căutați Senia Melissa, dar vi-l pun eu aici direct pe chat. La 1000 a zis că face și video, momentan se ține doar de shorturi. Deci o obligăm. Dacă face 1000, bam, o obligăm, plus că ar trebui să vă placă o prezență feminină, încă o prezență feminină în acest spațiu, deoarece aduce alte prezențe feminine în acest spațiu, controlat, să zicem, în proporție de vreo 95%, doar de bărbați, ok? Sausage party, dacă e să o luăm așa. Bun, deci puteți să vedeți canalul ei acolo, hai să o ducem la 1000, mie mi-a luat 2 ani, aproximativ 2 ani ca să ajung la 1000, sperăm ca Melissa să ajungă la 1000 doar în câteva zile. Bun, mai departe, puteți să găsiți aici canalul ei, bun, încă o dată vă arăt și mergem mai departe. Bun, mergem mai departe, ne uităm la piețele financiare, putem să ne uităm aici, total market cap undeva la 1,9% pe urcare, volumele undeva la 2,05, alcool mai cap 1,51 pe urcare, dominanța BTC 0,32, dominanța ETH un pic în scădere, după cum vă ziceam, alcoolele pare că un pic au aici ceva avânt în ceea ce privește versus ETH, nu cred că va mai ține mult, cred că până la FOMC și pe urmă ETH și va recăpăta aici cât de cât dominanța. Ethereum 4342, Bitcoin 113.638, un pic mai slab ETH, după cum se poate observa, XRP 1.14, BNB 100 bine, a făcut all-time high mai devreme, Solana 222, Dogecoin 1.36, Tron undeva la 0.33, Cardano 0.88, Hyperliquid 54 și Chainlink 23. Suntem în zona neutră momentan în ceea ce privește Fear and Greed-ul, vedem că maxim a fost atins pe 14 august aici, iar în top de creștere putem să vedem Mix Finance, care a venit de nicăieri, o creștere de 19.268% pe 90 de zile, Memecore 2794, OKB 254, Exchange, OpenLedger 101, Worldcoin undeva la 68, Story undeva la 163 și PAMFAN undeva la 9% pe ultimele 90 de zile, la pe 30 de zile este mai bine, undeva la
58, Cronos, Mental și cu Pith, care au stat excelent în ultima perioadă. Bun, imediat vedem dacă ați apăsat butonul de like, mă uit eu foarte rapid aici, apoi continuăm și la secțiunea de acțiuni, imediat ajungem și la secțiunea de acțiuni. Bun, butonul de like îl găsiți aici, aproape 1971, deci îl găsiți aici. Bun. Bun, mai departe. Imediat. Bun. Mergem mai departe și mergem la secțiunea de acțiuni. Bun, ne uităm la secțiunea de acțiuni, puteți vedem S&P 500, 6529 a făcut un all-time high astăzi. Dow Jones undeva la 45.000 pe corecție și Nasdaq-ul, după ce a fost pe plus corectiv, de asta probabil și piața de cripto a început să scadă, deoarece Nasdaq-ul n-a putut să mențină creșterea de astăzi. Oracle care a dus în spate Nasdaq. Volatilitate pe index avem 0,6, Treasury Bond TLT undeva la 0,81. Tehnologie și Communication Services stau prost, Consumer Cyclical stă cel mai prost azi, Consumer Defensive foarte prost, Healthcare stă foarte prost și trage S&P-ul în jos, Financial Services din nou prost, Industrial prost momentan, înainte de CPI-ul de mâine despre care îl vom discuta imediat. Energia stă bine, real estate-ul și utilities. Inflația momentan încă la 2,7, inflația acolo la 3,10, în urcare de la 2,9, se poate vedea aici. Unemployment rate a venit la 4,3, în urcare de la 4,2, iar în Vamperiul să știm foarte bine că am avut un șoc, 22.000 de locuri de muncă adăugat. Interest rate-ul, decizia vom vedea pe 17, eu zic că va tăia Jerome 50 de puncte de bază, dar rămâne de văzut. Vedem că suntem în neutru și pe bursa americană la Fear and Greed, un dashboard foarte, foarte bun. Apoi putem merge individual pe cripto, de exemplu, aici, imediat. Dacă ați lăsat super chat-uri, imediat mă uit, n-am avut timp. Acum le puteți lăsa dacă n-ați făcut asta deja sau dacă aveți ceva ce vreți să analizăm acum, ok? Acum imediat mă uit. Bun. Avem pe Dragoș care a dat Welcome to Moon aici, Constantin Drăghici care a dat 999, Daniel San a zis în ultimele două cicluri bull marketul a durat 1100 zile, eu zic că în 30 de zile va fi topul, ne apropiem de 100. Daniel San, tu crezi că așa merg piețele financiare? Aici, bun, nu cred că se vede, sau se vede sau nu se vede? S-a văzut până acum ce am vorbit aici sau... Să sperăm. Bun, dar nu faci share screen. Ok, ne uităm și analizăm imediat. Vă uitați la mine, vă uitați la capul meu, cred că vedeți prin cap, vedeți reflexia. Imediat ne uităm și analizăm din nou. Dar, tu crezi că așa merg piețele financiare? Dacă data trecută a fost 1100 zile, în 30 zile să termină? Nu merg așa de obicei, ok? Mai ai delay-uri grave, câteodată mai devreme, câteodată mai târziu. Bun. Deci, n-ați văzut dashboard-ul, dar vi-l mai arăt o dată. Aici, deci tot ce v-am arătat până acum, destul de verde în continuare, este în zona neutră în ceea ce privește Fear and Greed după cripto. La secțiunea de acțiuni putem să vedem aici Nasdaq un pic pe corecție, dar nu prea rău, da? Mai avem până să închide bursa americană vreo oră, dacă rezistăm încă o oră aici ar fi bine și l-am închide și bursa americană. S&P 500 undeva la 0,21 pe urcare. Putem să vedem și Fear and Greed, v-am arătat mai devreme în zona neutră, deci tot ce v-am zis din gură puteți să vedeți și voi aici, da? Puteți să intrați pe secțiunea asta de dashboard și puteți vedea. Bun, hai să mergem pe cripto separat. Pe cripto separat putem să vedem destul de verde pe 24 de ore, în afară de mix, care totuși a crescut foarte bine în ultima perioadă, de 12% pe corecție. TI aici care ține, n-a putut să urce peste 1,9, din păcate n-a putut să urce peste regiunea respectivă. AVAX-ul putem să-l vedem aici dacă, dăm un refresh rapid, s-a buguit un pic. Bun. Avax undeva la 10,78, ADA undeva la 2,31, SETEX undeva la 2,41, Solana undeva la 2,9 aici, ziceam TIA corectează un pic, Pump. Uite-mă că Pump se ține bine. Melissa e foarte mare fan Pump și a luat ceva și a luat bine aici. Pump eu l-așteptam un pic mai jos, pare că nu vine momentan, poate ne uităm. Pengu 3,5, Pengu 3,6, 3,7 ar fi, dacă ar putea relua regiunea aia la daily, ar fi foarte bine pentru Pengu și am putea spera la un 5-6 cenți după. Bullish în continuare, acum contează dacă aici batem sau nu, vom analiza imediat pe grafic. PIT undeva la 6,8, PIT v-am zis că probabil va reveni spre 20 de cenți,
momenți din secțiunea respectivă de 13-14, din nou se ține destul de bine, cred că va merge mai sus pe termen median lung. BNB a făcut aproape all-time high aici, de fapt a făcut all-time high mai devreme, dar pare că nu poate să-l mențină, îl face un pic bump de înapoi, face un pic bump de înapoi, aga nu poate să-l mențină momentan aici, pare că și ăștia așteaptă ceva, toată piața așteaptă acea tăiere de dobândă. Bun, cam atât aici în secțiunea asta, vedem pe 7 zile ce ne arată, pe 7 zile meme core-ul ăsta pe care l-am scăpat de sub radar din păcate, undeva la 1,96 momentan, o creștere de 101%, ULD-ul pe care îl mai am în portofoliu, dar vreau să scap de el dacă trece peste un 2,5, 3 acolo, ăsta am văzut că am făcut ceva treasury sau ceva în secțiunea asta pe Workcoin care are o utilitate interesantă, mai ales Uniunea Europeană. Uniunea Europeană a mâncat din palmă la Workcoin pentru că, vă dați seama, vor control absolut la retină. Bun, WIF undeva la 0,88, AVAX sub 14,34, APT undeva la 2,3, PP 6,43, Farcoin undeva la 10, Injective aici un pic pe urcare, Injective care a picat destul de mult în ultima perioadă, sperăm și pe asta să vină undeva spre zona de 20, Render aici undeva la 4 aproape, mai am și ceva Injective și ceva Render, dar foarte puțin. Fac update la portofolii, găsiți Patreon-ul, aveți reducere în Patreon și vi-l pun imediat aici pe chat, 20% încă, cred că până săptămâna viitoare mai e această reducere, imediat vă zic și ce găsiți aici în secțiunea asta de comentarii, dar găsiți Patreon-ul aici, imediat vi-l pun pe chat, ba? Aici o să fac update la portofolii toate și de cripto și de acțiuni tot la zi și ce vreau să acumulez sau să vând mai departe. Vine într-o săptămână, o săptămână jumate, cam așa, dar puteți să vedeți ultima raportare pe portofoliu, dacă e să o luăm așa și ce se întâmplă acolo, încă o găsiți în Patreon. Aveți promoții de la BingX aici, puteți să luați destul de mulți bani gratis de la BingX dacă vă faceți cont prin aceste două linkuri, gen 130 gratis la depozit pentru cei noi, dar citiți termeni și condiții, 60% dacă depui cu $60 dacă depui cu cardul. Ofertă Bybit la fel, puteți să luați aici pentru KYC până pe la $40 dacă depuneți 100, aveți aici link. Bonus până la 60.000 pe OKX, la fel și aici, trebuie să faceți niște chestii dacă apăsați pe secțiunea asta, aveți desigur și portofolii și portofele Trezor Ledger le găsiți aici și desigur și XFIU care de-abia s-au listat și au făcut token, merch și dashboard le găsiți aici, apăsați pe acest link, vi l-am pus și mai devreme și la NordVPN aveți discount până la 72%, îl folosesc de foarte mulți ani de zile. Îți văd super chat-ul aici, a mersi Gheorghe Claudiu pentru 9,99, Daniel mă uit cu delay pe live că am intrat târziu, dar sunt curios cum vezi proprietatea privată în contextul robotizării și UBI și cum vezi partea de consum necesar, restaurante, turism. Proprietatea privată probabil nu știu dacă va mai exista în sensul cum există acum, odată ce vom avea UBI. Cel mai probabil nu va exista în sensul cum există acum. Rămâne de văzut și în ce teritorii și în ce state, da? Multe state probabil vor încerca să zică da, permis banii ăștia, dar trebuie să ne folosim de anumite proprietăți pe care poate le ai, să zicem, în perspectiva a face bani, să zicem, sau chestii extra. Vedem, sperăm să nu ajungă să ne ia proprietățile private cum a fost în comunism. Cel mai probabil sperăm să nu se ajungă acolo. Depinde. Uniunea Europeană, nu știm ce se va întâmpla. Bun, mai departe, cred că se vede, perfect, se vede, mergem mai departe. Deci aveți toate linkurile aici, avem și 1000 de like-uri, aveți toate linkurile aici, aveți și Instagram-ul, tot aici îl găsiți, poate ajungem și aici la 20 de mâini în viața asta, vezi, o comunitate crescută, să zicem, pe bune, crește greu. Crește foarte greu, crește foarte, foarte greu, nepompată de nimic, naturală, știi cum e, mănânci bio la canal pe Daniel Niță aici, mănânci bio, deci intrați și în Instagram dacă vreți, aveți 17.000 de follow și în Instagram, dați și aici un follow, real Daniel Niță, mă găsiți și acolo. Bun, mergem mai departe, mai avem aici de analizat. Deci la partea asta am cam zis, uite, ETH, spre de restul pe 7 zile pe minus, vezi? Cumva ți arată aici că nu e strong absolut deloc momentan ETH-ul. Nu e strong deloc și mergem imediat să analizăm. Pe top 200, dacă ne uităm pe top 200, slăbesc 2 kg pe live-urile astea. 2 kg slăbesc. Bun, imediat. Să dăm un refresh. Să dăm un refresh. Bun. Așteptăm să vedem dacă își revine. Dacă nu, mergem mai târziu și ne uităm la acțiuni și mergem direct pe grafice. Bun. Imediat.
Bun, hai să mergem întâi pe grafice și pe urmă revenim dacă și revine. 2 secunde. 2 secunde să dau un mesaj. Bun, hai să ne uităm un pic la BTCD. Hai să ne uităm un pic la BTCD aici. BTCD, putem să vedem la 58.34. Acum, BTCD arată într-un fel ca DXY-ul, se poate observa. Se poate observa aici, avem regiunea asta de 56.9, care e destul de relevantă. Dacă ne uităm pe 4 ore, un pic pare că vezi un mic bounce aici și ai putea, poate să vezi asta la ceva chestii negative în perioada viitoare, gen 60, poate 59. Eu nu cred că vedem 62 sau peste regiunea asta, nu știu dacă vedem nici măcar 60. Rămâne de văzut. Dar dominanța într-un trend descendent, se poate vedea la fel ca DXY-ul. Același lucru, da? Se poate vedea pe weekly aici destul de clar, adică destul de clar. E greu cu un monitor, adică când am un monitor e destul de greu să mă împart în 10.000 de direcții, dar e ok, ne descurcăm. Bun. BTCD-ul putem să-l vedem aici, probabil va veni, eu zic până la final de septembrie să-l vedem în 55%, n-ar fi exclus deloc. Momentan aici, dacă chiar va avea o reacție spre regiunea asta undeva la 60, probabil va fi de scurtă durată. Adică nu cred că vom avea o reacție prea mare, ulterior probabil vom merge mai jos aici, da? Bun. Dacă ne uităm la Bitcoin, 113.4. Bitcoin e foarte interesant aici, foarte interesant, foarte interesant dacă ne uităm un pic. Putem să ne uităm, avem regiunea asta foarte importantă, 113.4. Dacă astăzi am închide peste nivelul ăsta și am putea să menținem peste noapte 113.4, 113.5, am putea mâine să vedem regiunea asta. Problema mâine este joi, mâine avem inflația și aici o să vedem niște manevre din punct de vedere al market maker-urilor și e foarte greu de definit ce reacții va avea prețul aici. Să ne uităm la EMR un pic. EMR-ul arată bine pentru Bitcoin și am zis că Bitcoin cumva arată bine, ok? Bitcoin un pic arată bine aici, din perspectiva faptului, ziceam, în Patreon, deoarece îți spune pe timeframe-urile mici, minime în urcare, încă un minim în urcare aici, arată bine. Ulterior, probabil ăsta va veni 117.6, probabil înainte de FOMC îl vom vedea aici, în regiunea asta. Mai e încă o posibilitate să avem ceva scăderi mâine la secțiunea de inflație. Da, numai dacă inflația vine foarte negativă. Dacă inflația vine foarte negativă și imediat ajungem și acolo, atunci ai putea avea o 200 moving average ca și suport. Dar eu zic că ăsta posibil să mai urce, gen 103-104 înainte să poate, dacă vrei să retestezi regiunea asta. Dar nu cred că o va retesta, sincer. Adică nu cred că va retesta până aici. Aici era o șansă de retest. Aici mai complicat un pic. Iar RSI arată fenomenal. RSI arată că vrea mai sus, se poate observa. Deci daily arată bine pe Bitcoin aici. Pare că Bitcoin până în FOMC va urca, după cum arată aici. Iar stocasticul la fel pe daily în continuare are spațiu de manevră. Deci mai repede sunt taur aici pe median decât urs, chiar și pe short term cât de cât. Iar cross pe MACD din regiunea asta. Bine, deci daily-ul este foarte, foarte bun aici. O închidere astăzi peste 55 EMA ar fi 112, 113, care ulterior ar trebui să teleporteze în 117 aici mai devreme sau mai târziu și e un clean spre asta decât un retest aici odată în 102 pentru a-ți marca un subsol mai agresiv în regiunea asta de 102-103 cu no week aici. Dar din punctul meu de vedere, bottom-ul nu este departe în materie de Bitcoin, iar dacă Bitcoin poate rula până aici în septembrie, probabil lucrurile vor exploda după FOMC, ok? Deci dacă Bitcoin poate rula din nou 117-123 de mii aici regiunea asta până la final de septembrie, ceea ce cred că se va întâmpla, lucrurile probabil vor exploda pe această urcare pe care o vedem. Nici nu trebuie să facă all-time high, nici nu trebuie să facă all-time high Bitcoin aici, ok? Poate să stea, nu știu, 120 de mii sau 118 mii regiunea asta de aici. Dar combinarea urcării Bitcoin, combinarea tăierii de dobânzi ar fi excelentă pentru zona de altcoin-uri, iar lucrurile n-arată rău aici. Adică vezi crossurile astea pentru 9 și 21 EMA plus închiderile astea n-arată rău. Dar mai avem hopul de mâine, vedem ce se întâmplă la secțiunea de inflație. Aici putem să vedem că din nou ți-ai găsit rejectare de la 200 moving average similar cum ai găsit aici în 22 august. Foarte interesant. De asta e foarte important să închizi peste 114.000 peste regiunile astea superioare de aici și nu să tranzacționezi mâine înapoi la 112. Ar fi foarte negativ dacă mâine ai sparge 112 din nou regiunea asta de aici. Un retest poate nu e chiar exclus, adică în range-ul ăsta, dar nu vrei să tranzacționezi sub el. Timeframe-urile mici un pic mai negative sau neutre. Daily-ul bine. Weekly-ul, hai să ne uităm la Bitcoin la weekly.
Începe să arate din ce în ce mai bine, mai ales dacă weekly-ul ăsta, și aici o să ne uităm, dacă închide peste 112, dacă închide peste 112.8, adică peste zona de 9 EMA, după ce și-a găsit suport la 21, ar fi foarte benefic. Săptămâna viitoare probabil o să urci în 117. Deci eu cred că săptămâna viitoare, chiar dacă mai avem, ca să facem o concluzie pe Bitcoin, chiar dacă mai avem volatilitate sus-jos mâine, mâine, eu cred că până miercurea viitoare îl vom vedea pe ăsta la 117.000 aici, ok? Asta ca să fie clar că nu sunt canaliștii aia, dacă scade crește. Bun. Imediat mergem mai departe, ajungem și la ETH. Imediat o să ajungem și la ETH. Bun, deci am făcut și dominanța. Hai să vedem și ETH. Ce zice aici? Slab în continuare. Dacă e ceva slab, e Ether. Wow, incredibil. Incredibil, adică la nivel de price action aici e incredibil ce fac market maker în nivelul ăsta. Adică e o entitate aici, se poate observa destul de clar. Se poate observa destul de clar. De fiecare dată când ăsta încearcă, eu aș zice chiar regiunea asta, 4421. Poți să zici și chiar 4370, regiunea asta de aici. Deodată când ai urcări în range-ul ăsta, wow, ia uite. Ia uite aici. Cine are atât Ether să vândă? Asta e o întrebare foarte bună aici. Poți să vezi că nici data asta n-ai putut să reiei 4420. Ăsta e posibil să aibă o reacție un pic mai negativă decât Bitcoin aici și să se întoarcă, am și zis ieri în Patreon, poate nivelul ăsta, 4173 încă o dată. Adică să-ți facă încă un week aici, în nivelul ăsta și de-abia apoi să-ți facă remontada în nivelul superior. Nu cred că urși poate să mai țină mult, adică au tot dat aici, adică au tot dat, de fiecare dată când ăsta urcă, au tot descărcat, totuși taurii au luptat, adică au luptat ca lumea aici din regiunile astea de jur. Nu știu cât mai poate să țină, să zicem, nivelul ăsta. 4500 e destul de clar, dacă ștergem aici 4500 este secțiunea în care devenim bullish masiv în ceea ce privește ETH, zona asta. 4485, 4500, odată ce reluăm regiunea asta de aici, s-a dus. Okay? S-a dus, papa, la revedere, nu știm dacă mai vedem range-ul ăsta de aici. Până atunci se joacă, dacă ne uităm un pic la EMA-uri, în continuare 200 moving average pe 4 ore îți face probleme. Daily-ul, dacă ne uităm un pic aici la el, putem să vedem că ai cross între 9-21 și nu poți să închizi absolut deloc peste 9 și 21 EMA, mereu ai vânzări peste regiunea asta. Nu aș fi șocat dacă până vineri acest 55 EMA urcă în 4150 să retestezi 4150 sau chiar un pic spre 4000. Adică regiunea asta spui din nou aici un bottom și ulterior să întorci în FOMC săptămâna viitoare spre zonele superioare. Alte manipulări de spectru ETH care sunt destul de mari de multe ori, dar și în sus sunt, adică nu mă înțelegeți greșit, nu sunt canaliștii aia să zic mamă ce manipulări în jos. După cum observați aici, pare că sunt manipulări pentru a atrage lichiditate din tranzacționări, se poate vedea aici, să faci rip și la longs și la shorts. De asta nu vă recomand tranzacționarea în range-ul ăsta. Adică e un range oribil. Așteaptă să vezi. Așteaptă să vezi dacă ăsta pică sub range-ul ăsta, sub 4000, ca să poți la un retest să dai un short. O cât de cât ok pentru un pullback. Nu știm dacă va face minim sau nu, dar probabil va avea după o reacție un pullback sau vrei să vezi dacă sparge 4500 ca să te poziționezi la un retest long odată ce îți faci asta ca să tranzacționezi undeva 4800 după. Okay? Momentan aici no land for trading. În regiunea asta ești rect sujos, n-ai ce, adică n-ai ce să faci aici, că range-ul ăsta e făcut în așa fel încât să facă rect și la long și la short. Okay? Bun, dar ETH câta zi consecutivă s-a întors de la 4800 înapoi la aproape sub 4300. Incredibil, bă. Incredibil, adică incredibil aici. Orice tentativă e imediat, dar și orice tentativă a urșilor de mai jos e bum. Deci da, se întâmplă lucruri interesante aici. Ca să am o idee, indiferent dacă ăsta retestează regiunea asta de aici sau nu, sau pică un pic sub 4000, cum a zis Ace, tot cred că se va tranzacționa 5000 plus. Okay? Poate fi un fake-out aici? Poate, dar pentru fake-out-ul ăsta ai nevoie ca urșii cumva nu numai să împingă, dar să aibă și cu ce împinge, la nivel de frică. Adică trebuie să creezi frică în masă aici, gen, nu știu, o inflație mare, enormă, ca să poți să tranzacționezi nivelul ăsta, sau niște probleme geopolitice de care să te legi. Nu că ar avea vreo treabă Ethereum cu geopolitica, dar market maker iau. Market maker iau, ok? Întreabă cu... Bun. Mergem mai departe. Sau cei care, să zicem, vor să profite din zonele astea. Nu neapărat market makeri. Market makeri sunt și ei. Unii dau provider de lichiditate, unii mai fac și mișmașuri, mai ales în cripto. Bun.
ETH BTC slab, ăsta arată groază aici, pe time frame-urile mici, dacă ne uităm ETH BTC, da, probabil va veni aici, undeva în 0037. Probabil vom vedea 0037 aici pentru ETH BTC și aici vedem tot 55 EMA. Și spotul, dar și USD dar și ETH versus BTC arată similar, adică arată bearish pe termen scurt. Deosebire de Bitcoin care în continuare arată bine și ulterior probabil se va tranzacționa mai sus, chiar dacă poate face un pullback. Mâine ulterior probabil vom vedea 117.000. Ce concluzie tragem? Dacă ar fi să facem o analiză între cele două, Bitcoin mai strong, dacă mâine corectează, nu știu, undeva 112 sau dacă corectează 111, probabil Ethereum va corecta mai mult. Dacă să facem 4050, 4150, regiunea respectivă. E posibil ca Bitcoin să-ți confirme un bottom mai săptămâna asta, ETH probabil se va lua după Bitcoin săptămâna viitoare la nivel de urcări. Okay? Cam asta e concluzia pe care pot să o am din analizele pe care le-am văzut până acum și le-am făcut până acum aici, ok? Cam asta ar fi concluzia reală. Hai să ne uităm și la ETH și la weekly. La weekly aici. Dacă ne uităm la weekly rapid, ia să vedem. Weekly-ul n-ar fi rău la un retest la 9 EMA, gen 4075. Orice sub 4000 e nasol, ok? Vă zic de pe acum. Orice sub 4000, uite de la istorie. Nu se oprește în 21 EMA unde vrea căon. Orice vrăj iar face căon. Se va opri mult mai jos. Okay? Se va opri probabil, nu știu, 2700, 2400, habar n-am. Dar odată ce pierde 4000 și chiar stă sub 4000 și testează 21 EMA, nu e ce vrei să vezi în materie de ETH. Nu acum, ok? Nu e ce vrei să vezi. Nu e ce vrei să vezi, e foarte slab, foarte slab. 9 EMA e ok, adică poate să se de 9 EMA, adică poate să vină la un 4040, poate să vină la un pic sub 4000, adică 3929, poate să vină range-ul ăsta. Bă, dar mai jos ceva e gros. Ceva e gros. RSI-ul, partea bună că nu-i departe de un bounce un pic mai major și asta mă duce și în continuare cred că ăsta nu se va tranzacționa la 3500 sau sub 3500 aici. Stocasticul la fel, e aproape și el de un bounce din regiunea asta, iar MACD-ul, dacă ne uităm, dă înapoi de vreo 3 săptămâni, aproape va avea o reacție, fie săptămâna viitoare, fie după săptămâna viitoare, după cum arată. Azi dăm și daily-ul aici un pic pe oscilatori și sellerii, cu toate că sunt aici în continuare, sunt mai slab decât au fost până acum, suntem în selling pressure din 25 august, se poate observa aici. Plus că ai dat tot înapoi în ceea ce privește acest MACD, ceea ce e bine, l-ai resetat. Și acum, la fel ca la Bitcoin, ETH în continuare, pe termen scurt, e lăguit un pic momentan pe termen scurt față de Bitcoin, probabil face cross-ul de aici. Parcă săptămâna viitoare va fi bullish pentru ETH și săptămâna asta în continuare va fi de sideways pentru Ether aici. Pare că așteaptă tăierea de dobândă săptămâna viitoare. RSI-ul nedumerit, e posibil la RSI să vezi ce ai văzut și până acum. Bam, și poate încă unul aici, în regiunea asta, înainte de o redresare. Oricum mai dau din punctul meu de vedere de bottom, nu suntem departe, dar e posibil să mai aibă market makerii niște manevre tipice, mai ales în cripto. La nivel de action aici, putem să spunem că suntem în acest wedge descărcător în continuare, l-am spart, am încercat să spargem un pic. Se poate observa range-ul ăsta, 2 secunde, se poate observa range-ul ăsta, l-ai spart, dar pare că n-ai putut să-l menții. Aici nu e perfect, de asta nu sunt fan acestor linii de trend, doar ce nu e perfect. Ai weak-uri, ai imperfecțiune aici, dar pare că ăsta e cel mai perfect, să zicem. Ai avut un fake-out în regiunea asta încă o dată și acum pare că vrei să te întorci, să faci un tap la regiunea asta de 4170-4150 înainte să găsești regiunile astea, gen 4500-4657, ok? Pentru ETH și probabil similar ce ai văzut aici. Da, pe o perioadă, de timp mai îndelungat, da? Ce ai văzut aici, probabil asta se va întâmpla și pe ETH, ok? Bun, monthly-ul, nu știu, weekly-ul e ok atâta timp cât weekly-ul nu închide sub 4000, e ok. E foarte bullish peste 4500 dacă ar fi weekly-ul ăsta, dar nu pare. Monthly-ul în continuare foarte bullish, deci la macro n-ai ce să zici, foarte bullish, tatonează all-time high. Cât de departe suntem de all-time high la procentual? Imediat ne uităm procentual aici. Procentual de all-time high, ești la 15%. Poți să facă într-o candelă. Ia zi cât a făcut aici. Aici a făcut 10% într-o candelă, aici a făcut undeva la 6% într-o candelă, aici ți-a pus undeva la 8% într-o candelă și poate să-ți facă într-o candelă de un daily. Dacă are suficient, să zicem, suficiente lucruri bune, poate să facă într-o candelă all-time high aici, adică
Nu e exclus, dar pe termen scurt n-arată ce, adică arată Ethereum arată bun. Hai să ne uităm la ETHD. Pare că calculele nu vor să mai aștepte ETH. ETHD-ul la fel e RIP aici. Hai să vedem. ETHD-ul putem să le cumulăm pe toate unde ar putea fi suport. Mai are gen 12. Probabil calculele vor performa mai bine până săptămâna viitoare. Și țin analiza asta. Până săptămâna viitoare ETHD probabil va veni aici în 13, 12, 9 și de aici probabil face un bounce major spre peste all-time high și apoi ne vom duce în 17 aici pentru ETHD. Dar până săptămâna viitoare probabil vei vedea ETHD până aici. Până în 13. Asta înseamnă că altcoin-urile celelalte pot performa un pic mai bine. Ne uităm și la Solana ETH imediat, dar înainte de asta ne uităm la USDT.D. USDT.D. Bun, USDT.D. Dacă ne uităm la USDT.D aici, rapid, în continuare bearish la macro, la micro și nici la micro. Pare că mâine avem ceva volatilitate, va fi în sus aici. Pare că volatilitate negativă la inflație. Totuși, dacă inflația va veni bine, o să vezi candele verzi aici. Imediat vorbim despre inflație și la ce mă aștept. 4,45, 4,6, posibil un spike. Un ultim spike aici mâine. Ulterior, bearish probabil se va întoarce 3,8, 3,7 și sub. Atunci vom vedea o urcare mai mare și din perspectiva altcoin-urilor. Da, bearish în continuare. Ok. Ochii pe ciolanul macro. Lăsăm chestiile de moment, pe macro ne interesează. Bun, hai să vedem ce pompează. Oracle aici. Vai de cap ce a pompat aici. O să vedem dacă ne-am întors pe danielniță.ro și dacă merge, ca să putem vedea și secțiunea de acțiuni. Ne uităm imediat și la acțiuni și la calendarul economic. Bun, hai să ne uităm un pic pe acțiuni. Deci, dacă ne uităm un pic pe acțiuni aici, Nvidia astăzi urcă undeva la 3,34, destul de bine. AVG 82, Oracle, am 36% pentru Oracle aici, vai. Apple-ul corectează, de ce? Păi s-a lansat iPhone 17 sau cât naiba e. Vai mama lui, adică n-are nimic excelent, nimic revoluționar, nimic care să zică wow. Ce era interesant să pună încărcarea aia între iPhone-uri, gen dacă eu am 100% baterie și tu ai 5, să poți să te încarci pe tine, știi? Nici pe aia n-au pus-o aici. De asta și reacția asta. A făcut cel mai scurt iPhone, să zicem, la nivel de thinness. Dar nu ne interesează prea mult asta. V-am zis, au o problemă, n-au cu ce veni nou aici. Google undeva la 0,32, procesorul, ce e unul mai bun, dar trebuie să-ți iei un iPhone un pic mai bun, nu știu, cred că Pro Max sau ceva. Meta 1,68, dă bursa înapoi, până să vedem Amazon minus 3,51, Tesla 0,9 aici pe corecție, Nvidia și AVGO ce țin aici bursa americană în picioare astăzi, sau dacă să ne raportăm la Nasdaq, PLTR-ul în continuare stă bine la 165, partea asta de aici de pe farmacie stă foarte prost în continuare și partea de Lilly Eli Healthcare stă foarte prost aici. Bun, deci așa arată și partea de acțiuni. Vedem mâine la partea de inflație ce ne așteaptă mâine. Okay? Probabil ACE va fi live. Hai să ne uităm un pic aici. Deci PPI-ul putem să vedem că a venit la minus 0,1. Uite, așteptarea prognoză era la 0,3. Deci a venit bine, a venit foarte, foarte bine acest PPI. Acum, singura problemă pe care o văd, ok, și ne uităm imediat la core și la celălalt, singura problemă pe care o văd mâine la inflație, și chiar dacă vine hot, deci chiar dacă inflația vine hot, da, gen, nu știu, mult peste așteptare, gen la 2,9 sau 3 sau la 3,3 sau ceva de genul ăsta, tot nu cred că inflația va rămâne relevantă și luna viitoare va pica grav, ok, inflația, gen dacă ne uităm pe septembrie, la inflația când o va raporta în octombrie. De ce? Ai o mică lăguire între PPI și CPI. PPI a venit bine data trecută, a venit foarte slab data trecută, adică peste așteptări mari, ok, a venit mare, hot, iar CPI a venit bine. Acum e posibil să ai o inversare, CPI-ul să vadă cumva numerele din trecut și să intre inflația din Price Producer Index în CPI în simplu și atunci să ai o urcare aici. Asta e singura chestie, să zicem, care ar putea impacta mâine inflația cât de cât negativ. Dar uitându-ne, trebuie să vedem inflația 2,7 anterior, prognoza o vedem la 2,9.
2,9, iar core-ul putem să-l vedem la 3,1 în prognoză. Eu zic că dacă vedem aici 2,8, 2,9 și cred că asta vom vedea, adică maxim 3, cu toate că nu o să aibă un impact mare, ce mă interesează este core-ul. Nu vreau să văd core-ul peste 3,2. Dacă ar fi 3,1, 3,2 ar fi perfect. Și eu zic că le vom vedea cât de cât bine. Adică aici cred că vom vedea 2,9, 3 și aici probabil vom vedea 3,1, maxim 3,2. E posibil să vezi ceva urcări mici aici în ceea ce privește inflația, dar nimic fenomenal, ok? Și apoi pe urmă o să vedem și Initial Jobless Claims, care va fi interesant tot mâine, Continuing Jobless Claims la fel și Michigan Consumer Sentiment vineri aici. Deci mâine la ora 3:30 ora României vom vedea ce se întâmplă. Desigur, pentru cei pe Patreon voi face o analiză mâine, câteva ore înainte de aceste date pe șomaj, pe inflație și e foarte posibil să avem și live mâine pe analize, adică facem analize individuale mâine în Patreon, probabil după ora 3:30. Probabil după ora 3:30 după ce vedem inflația, ok, din Statele Unite, care momentan pare că ar putea fi un pic hot, având în vedere reacția pieței din ultimele ore. Adică avem o reacție un pic negativă, ok, un pic negativă aici. Bun, imediat mă întorc și pe chat. Bitcoin 113.3, totuși bine aici la 113.000. Ethereum e problema, măcar să țină 4.300. Măcar să țină 4.300. Bun, ăsta e overview macro. Acum mai analizăm și alte altcoin-uri imediat. Ne uităm poate la paritatea Solana ETH, care e interesantă. Dar crezi că putem avea o corecție pe indice US mâine la inflație și apoi reversul? Da. Asta am zis. Posibil mâine și vineri să vezi ceva voltate negativă, dar de luni până în FOMC probabil urcări pe piață și după FOMC preconizez că vom vedea urcări, deoarece Jerome Powell va ceda. Avem live mâine? Nu. Probabil Ace o să fie live mâine. Nu avem live mâine. Bun, iPhone 17 este mai mult în iPhone, exact. MSTR a arătat bearish, poate ne uităm imediat. Hai să încercăm, dacă au fost ceva super chat-uri, să le facem acum, imediat. Bun. Imediat mă uit dacă au fost ceva super chat-uri. Bun, am răspuns-o pe asta lui Daniel San. Este evident că mesajul tău nu ajunge la toți cei care privesc funcție de capacitatea de înțelegere. Problema e că dau cu noroi nejustificat doar pentru că ei sunt giboni. Poate așa e, Alexandru Ștefănescu, dar mă lupt câteodată cu morile de vânt, să știi. Ok? Bun, dar apreciez, mersi pentru super chat. Bun, Daniel, mă uit cu delay pe live, dar sunt curios cum vezi tu proprietatea privată în contextul robotizării și UBI. Nu știu, nu o văd bine. Termenul de proprietate privată într-un UBI probabil nu o să fie cum e acum, în niciun caz. Bun, deoarece statul o să aibă și mai mult control în UBI, nu? Că dacă îți dă bani degeaba. Bun, Daniel, crezi că, Gheorghe Claudiu, mersi pentru super chat, crezi că putem avea o corecție pe indice? Am răspuns la asta, da, e posibil. Dacă inflația vine un pic hot mâine, da, e posibil să vezi ceva corecții și ceva sperietură mâine și să vezi urcări în FOMC. Bun, mai departe, bun, cred că atât, sper că n-am ratat nimic. Mersi Claudiu, Gheorghe Claudiu pentru super chat. Imediat ajungem și să ne uităm și la Sol ETH. Sol ETH, dacă mai vrea laptopul să mai scrie. Nu mai merge nimic. Bun. Da, uite, asta e problema. Problema este această paritate. Opriți-o, tată. Opriți-o, că dacă nu e rău, trebuie să oprească aici. Solana ETH, putem să ne uităm aici. Parcă mai are un spike, de asta zic. ETH probabil săptămâna viitoare va pune un bottom aici. Se poate observa că Solana în continuare performează bine și dacă ne uităm la Solana simplu, Solana e Casino. De vreodată când urcă Casino am pus-o. Solana ar putea 264, arată cât de cât bine în continuare aici. Solana probabil va mai avea încă un leg up, după cum am mai zis. Probabil 420, unde voi vinde mare parte din Solana peste 400. Okay? 80% din Solana, adio, papa, la revedere, mai las restul. Dar aici pare că și asta va veni 246, 250, regiunea asta de aici arată cât de cât bine față de Ether pe termen scurt. Dacă ne uităm la daily, la fel arată bine. Arată ca Bitcoin, așa, merge cu Bitcoin momentan. Se poate vedea că e pe verde azi, 1.64.
Asta ar fi un red flag, a zice, vedem cât mai continuă, zic că nu mai continuă după săptămâna viitoare și Ethereum își va lua înapoi capitalizarea, dar pare că o entitate aici n-a cumpărat suficient și ar mai vrea un pic mai jos, cel puțin asta, interpretarea momentan. Ethena s-a listat pe Binance, acea monedă stabilă a lor, putem să o vedem la 0,086, corectează un pic, probabil ulterior va veni în 0,68 la nivel de corecție, dacă ne uităm pe EMA-uri, da, mâine pregătiți regiunile astea pentru ea, 0,74, 0,72, 0,7 aici, poate chiar și 0,68, rămâne de văzut. Dar mâine un flash aici probabil va veni, ulterior probabil va merge mai sus, că ai numai minime în urcare și probabil vei mai face 1 și ulterior probabil te face 2, că ăsta e targetul real pentru Ethena și acolo posibil să și vând ceva din Ethena. Bounce Beat urcă un pic bine astăzi, putem să vedem la 0,16, probabil vom vedea 0,24. Ondo, pe tokenizare $1, arată din ce în ce mai sexy, mai ales dacă ar urca peste 1.12 ăsta și volumele sunt acolo. Deținut pe radar, 1.12 ar fi cât de cât relevant. PIS-ul a urcat în 1.23, acum a găsit suport un 0.14, cred că ulterior va merge mai sus, da, mâine probabil va da înapoi. E mult PTSD în piață. Vomit, e mult PTSD în continuare în piață aici, se poate observa și multe manipulare în continuare. 0.15, undeva la 0.14 ar putea veni mâine. Bun. SUI 3.54, dacă ne uităm la weekly, rapid, SUI-ul probabil va veni 3.93, dar nu momentan probabil va încerca o corecție, să uităm pe timeframe-urile mici. Da, 3.43 mâine, pregătiți 3.43, 3.31 probabil va veni spre regiunea respectivă. Ok. Bun, hai să ne uităm la acele criptomonede interesante. Mă uit și pe chat să văd dacă am mai ratat ceva, sperăm să nu. Ok, sperăm să nu. Văd că mulți zic 50 de puncte de bază aici. Daniel este 22,4, luăm și noi moneda de spicat. Ce este 22,4? Luăm și noi monedele. Da, păi asta fac, nu știu, poate ești în urmă. Dar după cum vezi aici, asta fac. Mă uit la monede. Bun. Mergem mai departe. Am zis că ne uităm la criptomonedă de urmărit. Pump a pompat. Pump aici pe all time high. Bravo Melissa, ai luat-o bine. Chiar mă uitam la el, am zis băi, eu cred că se duce mai jos și iau mai jos, dar pare că nu s-a dus mai jos. Putem să vedem aici regiunea asta foarte bună de reversal. Ai urcat peste un 0.4, ai reversat foarte bine. Acum probabil aici vei întâmpina din nou rezistență, la fel ca Pengu. Probabil să vă transformăm ca Pengu și ulterior va corecta spre regiunile astea de aici. Vedem după. Apropo de Pengu, era pe plus destul de bine, îi merge bine pentru că Solana îi merge bine, arată interesant în materie de trend, dacă ne uităm un pic aici în materie de trend, se poate observa, arată interesant, doar ce ți-a spart acest canal descendent, vedem dacă e fake out, vezi, s-a lovit de 0036, care e o regiune foarte mare de rezistență. Cred că și ăsta va încerca să corecteze mâine, eu zic că mâine e posibil să avem un flash aici, crash, probabil să vezi ceva de genul ăsta și ulterior să-ți spargă, adică să se retesteze linia asta de trend undeva în 0.3 și apoi să ducă spre regiunea de 4.1. 4-5, poate mai sus. Targeturile pentru ăsta, similar cum ai avut aici, din această cădere falling wedge, o să ai probabil undeva în regiunea asta de 5-3, 5-9, 6, range-urile astea superioare. În continuare un grafic bullish la macro ăsta, continuare un grafic bullish, pare chestiune de timp aici, până când vom vedea regiunea respectivă. De acumulat, nu știu, mi se pare prea sus, depinde ce riscai. Eu aș vrea 2.4, 2.2 sau chiar sub regiunea asta ar fi interesant de văzut. Hyperliquid a avut all-time high. Dacă ne uităm la weekly aici, undeva la 56, probabil să se facem 100 când vom intra în regiunea de hype masiv, apropo că suntem pe hype, probabil să facem într-o 100, dar pe termen scurt probabil și ăsta va corecta, după cum vedem aici. Probabil înapoi 51 regiunea asta și vedem de aici ce se întâmplă. Greas nici măcar n-a putut să atingă regiunea superioară, nu-mi place momentan în continuare, cred că va mai avea un leg down în continuare, asta nu mă bag. Ordi interesant, dacă mai corectează spre 7, vedem atunci ULFI-ul, dacă ne uităm la ULFI, putem să ne uităm un pic, avem în continuare, cred că ăsta va face un nou minim, l-aș vrea sub 10, sincer, pe ăsta de acumulare, dacă ar veni sub 10, poate m-aș băga cu o acumulare în regiunea respectivă.
Bun, ce fac Treasury Bonds înainte să ne mai uităm la chat? Zic, da, hai să vedem ARB și zic, aveți dreptate, aveți absolută dreptate. Arbitrum 0,5, la fel, sus jos, ai avut un 0,54, ai avut un 0,52, nu poți să ții nivelul ăsta, totuși atâta timp cât ține 0,5 nu poți să fii neapărat foarte bearish pe așa ceva. Bottom îmi pare că e acolo, ulterior probabil va testa 0,76, $1 plus în ceea ce privește arbitrum. Pe termen scurt, problematic, probabil se va întoarce în 0,47 mâine, țineți pe dar religiunea asta, 0,47. Pare că n-am mai avut un pullback atât de deep, dar încă nu e timpul pierdut să-l aibă neapărat. Eu zic că e posibil să găsească în range-ul ăsta din nou un bottom, să-ți încerce minim în urcare aici, încă o dată, nu știu, 0,47 și ulterior să-ți încerce regiunea superioară. Avem un pic pe RSI, eu parcă dă un pic în jos pe time frame-ul de daily, pe weekly în continuare este foarte bun. Pe weekly în continuare este foarte bun. Deci teoria este că termen scurt bearish, termen median bullish pentru altcoin-uri aici. Termen scurt e mâine volatilitatea asta, market maker încearcă să ducă cât de mult jos pot iei prețul probabil mâine, că e posibil să fie ultima lor încercare să ducă prețul în jos. Că dacă trecem de mâine, nu cred că mai poate să-l ducă mai jos. Okay? Cred că mâine va fi ultima lor încercare aici de a avea frică suficientă pentru a trage prețurile în jos. Pe urmă mai greu. Goldul stă aici, nu face nimic, $14, vedem. În 22, 23 trebuie să spargă ca să putem vedea ceva relevant. Hai să vedem Link, că tot este o monedă mare. Chainlink. Bun, 23 aici, a avut un pullback nou, EMA-ul ține momentan, eu zic că nici ăsta n-are ce căuta sub 20 ar putea retesta, dar nu mai jos de atât, ulterior să vedem peste 30 pe acest Chainlink dacă ne uităm. Vreau să ne uităm la RSI-ul cât de cât constructiv, îmi place, în continuare îmi place aici Chainlink. La macro, la micro, mâine unde ar putea veni? 21-2, regiunea asta, poate high 19.5, ai putea vedea un mic flash crash în regiunea respectivă aici, înainte de urcare, okay? Deoarece cred că da. Cred că chiar dacă va reveni aici, va pompa regiunea asta mai devreme sau mai târziu și probabil mai sus, ok? Bun. Vedem ce putere au mâine market maker, ce putere le vor da numerele. Asta va fi puterea lor de mâine. Vom vedea, voi da și eu tweet-uri de asta, dați-mi follow. Dacă n-ați făcut-o deja, dați-mi follow aici, ok? Dați-mi follow aici în Twitter, Real Daniel Niță, aici mă găsiți, se poate vedea, interesant aici, cei de la Binance au făcut parteneriat cu Franklin Templeton, care au câteva trilioane, 1,6 trilioane under management, foarte bun, da, dați-mi aici, ok? Dați-mi aici follow, putem să vedem în timp real, imediat, la foc intens, chiar și am aproximat cât timp până când Trump a dat tweet că inflația e sub control și mai târziu trebuie să taie. Bam, a dat-o. Ok. Și PPI am zis azi, uite, 2,6 așa de la 3,3, Core 2,8 așa de la 3,5, ok, și XV este live. Bun, mergem mai departe. Deci la Link și ăsta arată cât de cât decent. La corecție avem ULD care s-a dus aproape de 2,3. Peste regiunea asta probabil voi vinde, chiar și pe minus, trebuie să mă uit la average. Ai aici un pump de o confirmare cât de cât de bottom, dar nu știu că ăsta va marca peste 3,7. Orice în range-ul ăsta probabil voi fi vânzător aici pentru ULD. TIA dă un pic înapoi, are și asta niște vânzători și PTSD imediat, dar totuși încearcă 1,9. 1,9 e foarte important aici pentru TIA. 1,9 mâine, vedem dacă, eu zic că mâine poate să țină 1,68. 1,68, 1,64 aici. Ok. Bun, ETH, BTC, pe corecție ETH, orice cu ETH e rect, ZK. Hai să suntem la ZK aici. Zic că iar ETH-ul ne face probleme. Vai. 6.2 aici pentru zic că montan 0.06 ține decent la 0.06. A fost 0.061. A fost chiar și mai jos 0.059. Dar se ține cât de cât decent dacă ne uităm pe Coinbase. Ulterior mai sus. Ok. Își face damblau aici. Vedem că ține să-și facă damblaua. Da, bottom-ul ăsta structural e foarte frumos din punctul meu de vedere.
Adică structural e foarte frumos aici. M-am sparge acestui trend descendent, min urcare, ulterior 0,25, 0,11, 0,15. Eu greu ce de genul ăsta de obicei ating chiar regiunile astea de aici, 0,15 măcar. Rămân bullish, ok? Rămân bullish contrar pieței. Aurul nu cred că e departe, după cum am zis, 3731 în range-ul ăsta. Haide, Doamne, pune-i bottom, pune-i top. Pune-i top-ul aici, că ne-am săturat. Pune-i top. Trebuie să punem top. Bun, BTCD l-am analizat. M-a întrebat cineva de euro. Hai să mergem un pic pe Forex aici. Forex. Euro USD. Euro USD 1.16, totul stă în regiune superioare. Îți confirmă că mâine DXY-ul ar putea urca, doar acesta ar putea veni un 1.16. Totuși, termen median probabil va atinge 1.2. 1.2 probabil va face chiar mai mult de 1.2 aici. După pullback-ul ăsta, vedem cât vine. Vedem unde vine pullback-ul, dar ulterior probabil va face asta. Și pentru euro nu va vine neapărat bine versus dolar în această situație. Okay? Euro USD, unde e? Euro-RON, unde e Euro-RON? Că ne-a zis Nicușor că nu urcă euro. Unde ești? Unde este euro, USD, euro, USD-RON? Hai să stăm la USD-RON care face un bottom cât de cât aici probabil va veni în 4.4. Arată rău. Euro-RON 5.07. Păi cum? Tot peste 5 e? Nu trebuia să întoarcă? Nu trebuia să întoarcă sub 5? Parcă nu s-a întors ai sub 5. Pe termen scurt tot bullish e. Na, că tot bullish e. Probabil va veni, nu știu, 5.09. Habar n-am, știu ăștia ceva probabil aici, că arată un pic bullish ăsta. Deci că nu s-a întors. Nicușoară, ce facem? Ce facem? Ne apucăm să cumpărăm toți RON ca să-l ducem sub 5? CFH euro ne interesează. Bun. Mai departe, ARB-ul l-am făcut. Ce mai vreți să analizăm? Mai pe bursa americană, că tot suntem aici. Mai avem 10 minute, închidem și bursa americană și v-am lăsat. GME-ul urcă și Oracle, desigur. Nvidia în continuare super strong aici. Super strong. Se poate vedea, ai nivelul ăsta de 177, ai închis un mic gap de aici, pare că totuși menții zonele superioare, nu m-aș vrea să mai facă un all-time high. PLTR-ul, din nou în regiunea asta probabil va găsi rejectare, mai greu pentru PLTR să mai urce peste 200. Nu e imposibil, dar un pic mai greu pe termen scurt. Tesla, eu zic că va face 420 mai devreme sau mai târziu, ăla e targetul. Ce se întâmplă acolo? Silver n-a atins targetul, vă ziceam de aici atenție pe Silver, de când a testat 29 carry test regiunea asta, 44,50 pentru Silver, Aur am zis un pic mai sus, dar e gata, probabil până în săptămâna viitoare va pune topul. Aurul e interesant de ținut pe radar pentru shortat săptămâna viitoare. MSFT-ul, Microsoft nu ne zice nimic, S&P-ul ține verdele totuși, își ține verdele astăzi, a fost chiar mai sus, a avut all-time high, peste all-time high, dar a atins 1.618. A atins 1.618 din această corecție de aici, deci e posibil să mai corecteze un pic, dar ulterior probabil va duce 7.000 anul ăsta. N-ar fi exclus deloc să ducă 7.000. Targetul 6.500-7.000 e în cărți, e deja atins 6.500. Pentru asta. Dar aici probleme vor fi spre regiunea de 7000 pentru S&P. Nu știu dacă o depășește în ciclul ăsta 7000. Da, vedem. Nasdaq-ul problematic, dar și el pe verde, după cum se poate vedea, încearcă, vezi, a recăpătat aici corecția. Chiar ultima oră putem să vedem aici pe urcare. Bitcoin ce face? De ce nu recapătă și el pierderea, având în vedere că ăsta pe ultima oră vine pe verde puternic aici din spate? Destul de bine. Mă mai auziți, mă mai vedeți? Perfect. Bun, hai să mergem mai departe. Ce mai e aici? Ăsta arată rău, vezi? Ăsta arată rău. MicroStrategy în continuare nu arată că a pus bottom aici, vezi? Nu arată că e bottom, nu zic că e departe, dar mai putea avea încă o gaură aici, nivelul ăsta, și apoi vom vedea. Iar coin arată un pic mai bine pentru că are gap-ul ăsta de aici de închis. Dar pare că la final de program dă un pic înapoi. Totuși pare că ulterior va veni în 369 până săptămâna viitoare. Deci până săptămâna viitoare probabil și ăsta va urca în 369 și Bitcoin, după cum ziceam, din punctul meu de vedere, până în FOMC îl vedem 116-117. Ia să vedem dacă așa o să fie.
Sophie, am făcut un profit foarte bun cu Sophie, încă n-am vândut nimic, deci n-am încă profitul luat, dar voi poate vreți să luați dacă ați intrat toată cu mine nou. Și l-am anunțat, adică tot ce tranzacționez în timp real anunț în Patreon, tot după live, adică da, la o zi, 2, 3, habar n-am, când am live-urile anunț și acolo. Bun, Path, 11 pentru lui Path aici, 2% corecție. NIO, după ce ieri urcase, astăzi corectează din nou, are și ăsta niște sere aici peste 7. Peste 7 probabil vom vedea mai sus, da. Are în continuare niște sere și Amazon nu știu ce a pățit azi. S-a dus aproape 2 time mai și acum corectează, închide gap-ul ăsta până în 226. Ce ne zic aceste treasury bonds? Ne zic că se va tăia dobânda. US 10 taie, corectează ca lumea, aici se poate vedea minus 1%, nu e departe de un bottom, nu e departe, probabil iarăși va face, odată ce se va tăia dobânda, îl vei vedea în 3,83, 3,64, dar iar va face bounce de aici, cel mai probabil. Iar USD e un pic mai puțin și se ține un pic mai bine și asta e ok. Și ne uităm și la inversiune imediat, ok? Aici un pic mai bine, dar și ăsta probabil va capitula în săptămâna viitoare în dobânzi de tăiere. Iar dacă ne uităm la yield curve la care se uită, domnule, analiștii, putem să vedem că dă înapoi în continuare. Nu vrei să urce peste 1.06, că mă întreba cineva, vine recesiunea, da, dar cel mai mare red flag e peste 1.06, odată ce ăsta urcă peste 1.06, poți să vezi cazul aici, recesiune, poți să vezi cazul aici, 2007, recesiune în 2008, poți să vezi cazul aici, 2000, 2001, recesiune imediat ce urcă peste 1.06. În paritate. Da, ai avut cea mai mare inversiune din istorie, asta nu înseamnă că imediat îți vine recesiunea, asta, după cum ziceam, nu m-ar șoca să mai facă încă o inversiune înainte de reala recesiune 2026-2027. Rămân la același target, iar TLT-ul îți arată că ușor spune un bottom, dar încă nu e acolo. Eu zic că ăsta va mai face rounding bottom aici o perioadă până în 2026-2027, înainte să vină în 117-131, unde recesiune, ok? Și aici ai vrea să fii un pic investit în TLT, mai ales în 2026 după vară, dacă ăsta cumva iarăși merge în 99. Bun, am încaparat, wow, tot cu multe informații, multe informații și ne pregătim de final. Să uităm un pic pe ETF-uri, mai ales ETF-urile de ETH, cum arată? All-time high aici, dar pe termen scurt arată bear un pic, se poate vedea aici, arată bear. Nu zic prea mult timp, dar e posibil să vină în 31. Aici se poate observa, da? Eu zic că ăsta va face tap în regiunea asta și ulterior va merge în 42, unde e targetul lui real. Odată ce ăsta atinge 42, vei vedea și ETH în 6.000, 6.000 jumate, habar n-am. Dar cred că e păcat ca asta, odată ce ți-a făcut all-time high peste regiunea asta, să nu-ți încerce, mai ales că n-ai nimic aici în regiunea de price discovery pe ETHA, care este de la BlackRock, să nu mergi peste regiunea asta. Adică ar fi păcat. Hai să ne uităm un pic și la ETF-urile de Bitcoin, ETF-urile de BTC, dacă toți suntem aici. Bun, hai să ne uităm la iBit. Unde este iBit și ce mai era aici interesant? iShares 2000, Russell 2000. Ce ne zice Russell 2000 aici? Acțiunile astea mai speculative. Că ai putea da un pic înapoi pe termen scurt, dar ulterior probabil vei spulbera all-time high-ul, cam asta ți arată, din zona asta de aici, de jos de tot. Arcul l-am și pe ăsta aici, știți foarte bine că am vândut o Path aici și am luat Arc, s-a dus, v-am zis nu shortați Arc, pentru că Arc arată așa și n-ai voie să-l shortezi până nu ați ajunge măcar în range-ul ăsta între 70 și 92. E posibil ca Arc să vină în 92 după un pullback pe care îl vei vedea probabil în 70, un pic sub 70. Dar hai să vedem iBit. Și iBit-ul arată un pic sub presiune aici. Dar nu e atât de rău. Poți să vezi că la final de program ai dat un pic înapoi pe 4 ore, la fel ai dat un pic înapoi weekly-ul, în continuare arată cât de cât bine și pare că ai vrea mai sus. Bun, ce face Bitcoin în tot timpul ăsta? Se închide bursa în 5 minute și ne uităm împreună, chat. 134. Face un bounce aici pentru că a făcut bounce și bursa americană la final de program. Un pic mai slab, totuși bounce pe Bitcoin, se poate vedea 113.1, un pic mai slab, la fel și pe ETH un pic mai slab, dar a atins 4302 aici. Chat, dacă n-ați apăsat până acum butonul de like, suntem live 3 ore aproape, 1.1 ca aici, dau tot ce pot, tot. Bun, arată Just TLT, arată un pic, dar eu cred că va mai dura.
Președintele Trump a scris că îi pare rău de moartea lui și tu zici că e fake? Adică, de moartea cui? De moartea cui a zis că îi pare rău? Că nu știu ce să zic. De cine a murit? Că nu văd că a murit nimeni momentan. Iliescu sau? Cine a murit? Poate arunci un ochi pe inflow, outflow spre ETF-uri. Hai să ne uităm, dacă toți suntem aici, mai avem puțin timp, poate ne uităm imediat. Ia să vedem. Bun. În 2 secunde să le găsesc. Bun, hai să ne uităm un pic. Dacă se poate observa, BlackRock bagă în continuare sau... Da, bagă în continuare, singurul care a luat azi, se poate vedea. Și de-aia stă și pe plus, deoarece a luat 1.51k IBIT, de fapt ieri, ne uităm cu o zi în urmă. Aici a luat și cu o zi în urmă, și putem să vedem că am fost și pe plus, dar a luat mai mult FBTC-ul aici, se poate vedea. În materie de USD, 23 de milioane azi, puțin pentru un inflow, ieri 360. Totuși am avut 2 zile la rând de outflow, 222 și 160. Mixed. Un pic mixed aici pentru Bitcoin. La ETH posibil să fie mai rău de performează atât de rău momentan. Nu? Ia să nu uităm. Da, la ETH se poate vedea, da, și performanța pentru ETH aici. Da, și performanța pentru Ether aici. Se poate vedea ieri a revenit în sfârșit BlackRock după ce au avut 2 zile la rând de outflow-uri masive, 72.000 și 44.000 și apoi pe 4 au luat aici 33.000, dar totuși ai avut 1, 2, 3, 4, 5, 6 zile la rând și de asta se și poate observa performanța ETH aici, care e cam în același tandem cu ce se întâmplă pe ETF-uri în momentul de față. O să vezi aici că ai avut niște outflow-uri masive, mai ales pe data de 5 septembrie, unde ai avut 446 de milioane în outflow și de la BlackRock ai avut 309 milioane. Totuși astăzi BlackRock a revenit tip-til, de asta zic. E acolo o chestie. Pare că BlackRock n-a acumulat suficient. Ca să lase. N-a luat suficient, vezi? N-a luat suficient BlackRock. Mai vrea un pic mai jos. Bun. Deci n-am uitat și pe outflow-uri, mai avem 2 minute și ne uităm imediat. Bun. Charlie Kirk e în stare critică. Cine este Charlie Kirk? Ia stai așa. Charlie Kirk. Bun, pare cunoscut, sună cunoscut. O fi cunoscut. Charlie Kirk. Ia. Charlie Kirk. Founder and CEO TPA Action, host Charlie Kirk Show. Ok, ceva pe America. Ok, am înțeles. Dar, nu știu. E atât de important? Nu pare. Charlie Kirk. Nu pare atât de important, sincer. Bun, a father and a husband, he's a human, I don't care if you disagree with him, not just a sick act. Ok, cineva ce a făcut a legend truth, ok. Shot, a fost împușcat, ok. Băi, ești nebun, a fost împușcat. Interesant. Hai să ne uităm la închiderea bursei americane. Deci a fost împușcat, mă. A fost împușcat. Hai să ne uităm la închiderea bursei americane. Ați văzut că și tipa aia în New York, nu? A fost înjunghiată în metrou din Ucraina. Deci a plecase din Ucraina, da? A plecase din Ucraina ca să scape și a scăpat cu un cuțit în spate New York. Ia auziți. 65.32 and change as we wait for those numbers to settle. But no matter how they settle, it will be in the green, and that will be yet another record high. The NASDAQ composite looks like it's going to close the day basically unchanged. It looks like we're going to get a green arrow on it, up about 5 points here on the day. And I just want to double check because the NASDAQ 100 also closing in the green, but only by about 9 points. But that is good enough, believe it or not, for a record high. The Dow Jones Industrial Average is in the red, as is the Russell 2000. The Russell guys down 4 points or 0.2%. Taking a check at advancers and decliners, around over 180 companies higher today, about 37% of the index, and 316 lower, or 63 roughly percent. Katie. And let's take a look at the sector level. Interesting breakdown here. You had slightly more losers than winners when you take a look at that circle, but
If you're wondering what that bright green area is, that, of course, is tech. We know it was a big day in the tech space, Oracle again, but also energy having a good day as well. Utilities, too, getting in on the action. What didn't do so hot today, consumer discretionary, your biggest loser on a percentage basis. Consumer staples as well, having a bad month and having a bad day, down about 1%. And of course, looking at the gainers, guys, have to bring up Klarna, the buy now, pay later. Of course, we had Bailey Lipschultz in here earlier breaking it down for us. So looking at how it priced its IPO above its range and raised about $1.4 billion. So at the open, rising as much as 30%. And of course, Katie was just mentioning Oracle, OLCL here for the ticker, actually jumping at 36%. So it's the best day since December 1992. So the Wall Street Journal having that report that OpenAI signed a contract to purchase $300 billion in computing power over roughly 5 years from Oracle. And then you're looking over at other companies related to that. So Broadcom, up close to 10%. It's best day since April 9th. So rising on the back of that. So it's kind of leading the chip sector rally there with its CEO actually talking about a potential for a big payday if he can hit challenging new targets for artificial intelligence. And then asset entities, the ticker is ASST. That's jumping, looking at 29% higher. It's best day since August 11th. And so what happened here, shareholders did approve a Strive merger here. So looking at that stock more than doubling when you're trading there and seeing how that shakes out for the gainers there. So Lisa, what are you looking at for decliners? Okay, decliners, I have to go to Synopsys, ticker SNPS. Their shares closed down more than 35%. A big downer. It warned that U.S. export restrictions are contributing to a slowdown in China, and that is its largest market for semiconductors. So its CEO said a couple of things. He said he would be refocusing those resources on other areas. They said they're reducing the company's headcount by 10%. Also reported things like third quarter results, showed a weak read on design IP revenue, gave an earnings outlook that was a little bit weaker than expected. I also want to point out Chewy, ticker CHWY, their shares closed down about 16%. So basically what this is, it's going to give up some profit to get a larger share of the pet supplies market. That was, even if it meant disappointing Wall Street, which it did. So it reported those second quarter results, raised its full year sale guidance, but the company backed its profitability outlook, right? It plans to reinvest those top line gains into pricing, growth drivers, like its paid membership program. I don't know. I don't have a dog. I'm allergic. So that's there you go. Oh. Sorry. That's so TMI. I know. My kids ask me for dogs all the time. It's not going to happen. I quickly want to touch on HP, ticker HPQ. Their shares down, closed down about 1%. Basically, this is an upgrade down. Ok, destul. S-a închis și Casino, s-a închis pe verde, după cum ați auzit, s-a închis pe verde la un nou maxim istoric. Toată lumea, aplauze, un all-time high pentru bursa americană, după ce ne ziceau acești analiști că vine cea mai mare recesiune din istorie. Aplauze pentru bursa americană, pentru Casino, aplauze pentru Casino. Da, e cunoscut pentru debate-urile lui, da, și am înțeles că era apropiat de Trump. Ia să intrăm pe cripto aici. Ne uităm imediat pe cripto aici să vedem cum stă treaba. Imediat. Bun, că am văzut că au postat. Vă invit și pe voi să dați follow a acestei pagini cripto aici. Fiți așa, o găsiți pe Twitter. Și aveți știri la foc intens. Charlie Kirk, directorul executiv al organizației conservatoare Turning Point USA, a fost împușcat în timpul unui eveniment la Utah Valley University, potrivit CNN. Am văzut că a postat și Elon, că împușcătura a fost destul de nasoală aici. Eu cred că îl știu pe tip acum. E debater progresist sau nu? E de fapt naționalist-progresist sau ceva de genul ăsta. Adică face debate-uri cu cei care sunt pro-democrați sau ceva de genul, din câte țin eu minte că face el. Cred că am văzut un video ceva cu el la un moment dat. Compania Apple a lansat oficial iPhone 17 Pro, cea mai nouă model din seria de smartphone-uri. Se poate vedea aici cum arată. Nu știu, nu-mi place neapărat cum arată, sincer. Așa. Au atinge un nou maxim istoric, conform Bloomberg. Averea colectivă a familiei Trump a urcat peste $7,7 miliarde în urma debutului pe bursa compania BTC și ULFI. Băi, mulți fac confuzii. Am mai văzut așa și în România la unii care nici măcar n-au o treabă cu investițiile. Zic, Trump a făcut 2 miliarde sau 1 miliard din compania ULFI, pentru că ei se uită și văd că capitalizarea monedei, ia-mă la cât e.
Deci, imaginați-vă, arăt ca meme-ul ăla. Știi, adică când aud astea, ia să ne uităm un pic aici, 2 secunde. Deci îi zic, domnule, că dacă capitalizarea monedei e de 3 miliarde, atât este valoarea de fapt. Bă, mulți nu înțeleg cum merg market cap-urile. E incredibil, dar e adevărat. Incredibil, dar adevărat. Deci să uit aici. Imediat vă arăt și vouă. Da, deci să uit aici și zic că market cap 4,98 miliarde. Trump a făcut 5 miliarde. Înțelegi? Deci așa se gândesc ei că i-a crescut averea lui Trump la 7 miliarde. Deci da, când îi mai aud pe analiștii ăștia pe internet, bă, îmi vine să-mi pun, nu știu, pe unul pe TikTok, nu vreau să-i dau nume sau alt. E incredibil. Deci mulți nu știu cum merge market cap. Păi ce, mă? Trump, dacă vrea să retragă 4,98 de miliarde acum, poate? Nu poate, că nu așa merge treaba. Înțelegi? Că dacă vinde, să duce market cap-ul la 0. Bun. Da. Bun, deci da, mulți care habar n-au. Bun, mergem mai departe. Mergem mai departe aici. Ce să mai discutăm? Cam atât am vorbit despre toate subiectele. Băi, vă mulțumesc foarte frumos și foarte puternic că ați putut rezista 2 ore 59 de minute pe acest live. Următorul live, dacă nu se întâmplă nimic epocal la inflație, va fi săptămâna viitoare. Dacă se întâmplă ceva, duminică. Dacă avem ceva interesant de vorbit, facem duminică. Dacă nu se întâmplă mai nimic și prețurile similare sau nu sparge Trump 4500 sau ceva de genul ăsta, probabil ne vom auzi la FOMC. Înainte de FOMC voi face un video special, probabil marți, înainte de FOMC. FOMC este miercuri, face un video la ce așteptări avem. La fel ca data trecută, când vă ziceam de o lună. Uitați-vă destul de puternic la Jackson Hole. Jerome Powell va face switch-ul. Deja avem 2 dissent pe care nimeni nu discuta. Ăia 2, Waller și cu cealaltă, care au dat dissent și toate cele. E bine să știm așa dinainte la ce ne putem așa la această ședință și vom face un video înainte pe care voi să-l priviți înainte de ședința respectivă, care va fi probabil una privită. Probabil vom avea destul de mulți oameni pe live-ul respectiv. Okay? Bun. Salut, ce zici sau ce mai zice on-chain, Glassnode? Da, nu ne-am uitat de mult acolo, nici nu le am momentan. Trebuie să le pun pe laptopul nou, să mă uit să văd ce face on-chain-ul la nivel de open interest, nu? La asta te referi. Nu m-am uitat ca să zic, dar e și ăla important, mai ales open interest-ul. O să-l punem în dashboard. Să dau un mesaj după, îl punem și pe ăla în dashboard ca să-l avem acolo, open interest. Dar bine că mi-ai amintit. Asalt o analiză pe TLT, te rog, părerea ta. Ne-am uitat mai devreme pe TLT, Raul Radu. TLT-ul, din punctul meu de vedere, formează ceea ce se cheamă bottom structural. Adică îți creează un bottom, dar la asset-uri gen TLT durează o perioadă. Eu zic că TLT-ul în următoarea perioadă va urca, pentru că mai are de corectat US10 și mai are de corectat US2, pentru că se taie dobânzile. În momentul când se taie dobânzile, corectează US10, US2, adică acele yield-uri, și urcă TLT-ul. Dar nu cred că va urca de puternic. Cred că va fi o urcare, nu știu, maxim iați din cât e acum TLT-ul. Ca să nu vorbim prostii. Aici, momentan avem 89 pentru TLT, pentru iShares. Dacă ne uităm, aici că maxim 92 va face. Uite, ți-arăt și ție. Cred că maximul 92 va face, adică va încerca week-ul ăsta de aici, 92-93 în perioada viitoare. Dar cred că va crește în perioada viitoare. Pe urmă, din nou se va stagna o perioadă și probabil urcarea mai masivă va fi 2026 după luna iunie-iulie până în 2027 până în iunie-iulie, adică un an de zile în perioada aia în care probabil să vezi și o recesiune. Bun. Mai departe. Deci am făcut și TLT-ul mai devreme. Bun, cam atât. Ne uităm atent să vedem ce se întâmplă mâine la inflație. Dați follow și la mine pe Twitter. Dați follow și în Patreon. Intrați și în Patreon dacă vreți să vedeți mâine analiza înainte de inflație, dar și live-ul care se va întâmpla mâine după inflație, unde vom analiza mai multe altcoin-uri. Acolo se fac de obicei la cerere în fiecare săptămână. Mai sunt săptămâni când poate nu se întâmplă mare lucru
și dăm skip, dar săptămâna asta îl facem deoarece pare că arată din ce în ce mai interesant. Stay safe, much love, ne auzim în următorul. Nu uitați, aveți toate linkurile în descriere, tot găsiți aici. Dacă nu sunteți subscriberi încă, puteți apăsa butonul. Dacă aveți prieteni care sunt interesați de piețele financiare, așa poate crește acest canal, deoarece YouTube-ul nu împinge live-urile și contentul long, adică de 3 ore pe care îl facem noi. Aici aveți tot ce aveți nevoie, de la exchange-uri de top până la VPN, până la dashboard.ro, până la portofele, până la investiții în ETF-uri pe Toro, broker autorizat, tot. Instagram, Twitter le găsiți în secțiunea de descriere. Stay safe, much la comunitate, ne auzim! Banii, încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca cum a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia de la capăt. Două întrebări, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atât. Nu mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung cea.
colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year.